fie adevărat pentru bucata asta, nu? 225 pe temei. Yeah. Hey, R.I.P. Big. Când o să mor, fuck it, sper să mă duc în iad. Se vede pe mine că sunt un român spurcat. Gata cu nane, băiatul bun m-a supărat. Orice artist de industrie e înmormântat. Îți iau deal-ul și contractul în pulă, ey. Vin cu drill-ul și cu o cagulă, ey. Vorbești căcat, îți dau peste gură, ey. Tu ai șef, eu sunt cel mai pulă, ey. Îmi zgâreau Porsche-ul la Dristor, m-am mutat în Viverea. Care pula mea de trep, fiindcă am rupt bariera. Care pula mea de drill, cu aie vă rupe-n gura. Care etis când voi ne-ați sub și sosul și pula. Fă-i javră mai bine, măta, nu te făta. Mamă, nu ai fost după melodia asta. Nu ai fost după melodia asta. Sper că ai aceeași energie și în persoană. Te dădeai nebun. Vorbe pe album. O să guși din plumb. Cine o suge acum? Te dădeai nebun. Vorbe pe album. O să guși din plumb. Cine o suge acum? Sunt într-o perioadă mai calmă a vieții mele din anumite Puncte de vedere. Nu vreau să ascult iar gurile rele, dar să-mi bag pula măta dacă nu cauți bele. Peste boss, level boss, dă-te-n slobos de papagal și gos. Poate te Alo, alo. vorbesc mult, eu nu mint. Bună seara, bună seara. Vreau să mă ocup, nu știu unde. Alo. Iau masa cu rechinii. Iau masa cu rechinii. Nu te ajută colții. Prin toată țara nu ești în liga mea. Ne ducem în seara asta. Exist și vorbești sfârșitul. Nu mai am așa ceva, n-ai înțeles nimic nici tu. Tu, dar tu putoare mică și Ne ducem în seara asta. Acum, ca să putem să comunicăm, să ne înțelegem, noroc că Dănuțule. Gata cu nane, băiatul bun, da. Ce faci, fasteriu? Uite și pe asta. Ciocolată. Hai să treci. Vezi, mă, pe ăsta cum e. Băi, vrei să desfac ambalajul de pe tine? Ai luat-o razna? Nu mai ne înțelegem deloc aici? În seara asta ne jucăm horror. Dar ce că e periculos rău în seara asta. Ce că e jale în seara asta. Deci avem așa, fiți atenți. Avem așa de joacă. Nu știu ce. În primul rând o să mă joc un joc care e relativ scurt. Durează cam o oră. Dar ce că e foarte intens. Ce că e spitali, ești nebun, e direct vișnica pomenirea asta, Ghincea, Coliva, ăștia cu aspacardinul, cum să vină 911, știi? FBI open up, astea. Ce că e futere jocul ăsta. Uite, mă pregătesc psihic pentru ce să urmeze. După care mai am încă 3 jocuri instalate, 4 jocuri instalate, 4. Trebuie să-i mulțumesc lui Mișu pentru treaba asta, că eu sunt pe Steam-ul lui Mișu. Și printre jocurile alea pe care le-am văzut, așa, gata. Printre jocurile alea pe care le-am văzut, am văzut unul mișto rău de tot, că am sus camera un pic. Lasă să văd ce e în spatele meu, unde are în pul. Așa. Ori ne jucăm de astea de noroc, Horațiule. Te pup, țigane, aptăcar. Ori ne jucăm de astea scurte de 3-4 ore de live, de un singur live. Ori am văzut ceva foarte mișto. M-am uitat un pic peste el și e mișto rău jocul, dar e lung, e de poveste. Asta înseamnă că trebuie jucat pe 2-3 zile. Și se numește The Dark Picture. Se numește The Dark Picture. M-am uitat un pic peste el, e foarte mișto jocul. Are niște jumpscare-uri, e conceput pentru PlayStation. S-ar putea să mă joc cu joystick-ul la el. Asta dacă facem treaba asta. Și ne jucăm gen 3 ore în fiecare, sau 4 ore pe zi, ca să putem să urmărim toți povestea. Despre ce e vorba. Dar o să încep cu ăla, cu Paranormal Activity. Nu știu cum se numește. Stai puțin. Paranormal Entities se numește asta. Ce e bahau jocul ăsta. Auzi, țigane, ce fac mai devreme, aptăcar? Bă, mâncați și pula. Fii atent ce fac. Ia uite ce stăteam în pat, țipesc un pic și m-a luat o durere de stomac.
Bă, dar mă durea stomacul în capul pieptului, o criză de aia de stomac, mâncați-i și pula ta, dar am zis că mor. Mă dau jos din pat, mă duc la sertar să caut un ospa, să iau un ospa de ăla, știi, pentru durere de stomac. Pula, nu era în sertar, mamă, zic, n-am ospa, mâncați și pula ta. Cobor jos la farmacie să-mi iau, zic, mă duc la farmacie să-mi iau. Te pup, ținule. Trag pe mine geaca și plec la farmacie jos la mine. Să rămână, vreau și eu o cutie de nospa. De care, forte, mini, maxi, de-astea, știi? Zic, dați-mi pe ăla mai puternic că mă doare stomacul. Pac, când scanează cutia, zice 30 de lei. Zic, gata, bag mâna în buzunar, mâncați și pula ta și scot telecomanda. Băi, era cu telecomanda, mâncați și pula ta la mine, ești nebun, buimac după somn, eu nu mi-am dat seama. Că eu plătesc cu telefonul, n-am, știi? Și iau peste tot telefonul la mine unde mă duc, înțelegi? Dar eu buimac după somn, eu nu mi-am dat seama că am băgat telecomanda în buzunar și am plecat cu telecomanda și am lăsat telefonul pe pat, ești nebun. S-a uitat farmacista la mine, eu m-am uitat la telecomanda aia, s-a uitat și ea lângă mine, una lângă mine acolo, mamă, mâncați, băi, tu să... Băi, pare pe ăsta lui Rechez, fiate, de când mă minte cu, nu știu ce mă minte, cu iPhone-uri, cu PlayStation-uri, cu God of War, nu mai știu cu ce mă minte. Și... ești nebun cu telecomanda în mână, zic, doamnă, zice, mi-am dat seama, sunteți după somn. Zic, da, doamnă, îmi pare rău, imediat revin 5 minuțele, 2 minute să urc până sus, să iau telefonul, dacă e, că plătesc telefon, cu telecomanda n-am încercat, dar nu cred că merge cu telecomanda. Da, mâncați-i și pula ta, m-am dus la farmacie cu telecomanda, mă, în buzunar. Mai fac de-astea. Cum ar veni. Fii atent că în seara asta avem monitorizare de asta, de activitate, ești nebun? Ne activităm monitorizarea. Ne monitorizăm, ai înțeles. E ok. Cuvinte sofisticate. Nu aveam un televizor? Bă, nu știu, că nu m-am uitat. Nu m-am uitat. Dar mi s-a părut amuzant, m-a bufnit și pe mine râsul, ești nebun? M-a bufnit și pe mine râsul, mă la farmacie cu telecomanda, au știu, un loc de card, de telefon să plătesc telefon. Eu am dureri de stomac, dar nu mai pot și beau Red Bull. Eu sunt inteligent, mă. Câteodată sunt deștept, dar nu mereu. Și mă ține. Hai, face repede 10 like-uri că avem treabă. Dacă la horror-uri nu puneți story-uri și like-uri, mâncava și pula vă. Băi, șobolan de casă. Negru. Mă, mâncați și coada ta să-ți mănânc de negru. Iarbă-ți dau, pliculețe-ți dau, premii-ți dau, 2 feluri de mâncare sofisticate, mănânci. Una de indoor formula nu știu cum și una că îți lipsește un coi. Da? Litii erau, ai curată, ai garsonieră, te uiți ca papagalul la mine. Ai garsonieră, dormi unde vrei tu, faci și vrea cu YouTube. Nu cu aile, că unul nu le. Și am o muscă în casă de 3 zile. De 3 zile nu ești în stare să prinzi o muscă. Deci de 3 zile mă bântui o muscă în casă. Ce ai mâncat? Ce am mâncat? Am mâncat niște ouă cu cârnați azi. Nu e în stare să prindă o muscă ăsta în pula mea. Deci nu e în stare să prindă o muscă, ești nebun? Ai delay la cameră? Cu o secundă? Stai un pic. Ferată dintre toate fetele. Ia vezi, și-a revenit acum? Ne-am revenit? Ne-am revenit? M-am răsucit și m-am învârtit de aia. Sinule, tu ce învârți? Și-a revenit camera? Nu mă bagă nimeni în seamă, să moară frații mei. Dacă mă bagă, poate doar nimeni în seamă. Nu răspund ăștia. Ia stai să-mi monitorizez un pic placa video, că am avut niște probleme cu ea. 38-30, e bine. E bine, e bine. Da. Băi, ce facem? Îi dăm drumul? Și după jocul ăsta vedem după aia? Deci după jocul ăsta, dacă vreți live de o seară, live de o seară, dacă vreți jocuri de o seară, vreau să spun.
Am 3 jocuri. A, 97 de bătăi pe... Da, da. Noroc, PAMFLET. Am 4 jocuri, și anume Lost Alone, Martha is Dead. E mișto Martha is Dead ăsta. Lost Alone și The Suicide of the Rachel nu știu cum. M-am uitat peste ele, sunt mișto. Tot ai delay? Noroc, Silvile, stai un pic. Stați așa. Acum ar fi trebuit să restarteze camera, gata. Care e ăla? TFT-ul nou e pe PB. Mă fut în el, lasă-l dracu de PB. De TFT acum. Da, s-a restartat camera. Lasă-l că e timp și de TFT. Seara asta e cu groază, cu altceva. Martha is Dead. Da? Mi-a dat mișurică. Nu e pe ăla, dar oricum îi mulțumesc că am anticipat. Mi-a dat stimul lui să avem jocuri horror. Și am 2 jocuri care mi s-au părut foarte mișto. Dark Pictures. Și pula mea, Pictures. Da, Maricica de la... O știi tu, lasă țigane, că vorbim noi. E Maricica, dragă, de aici. Dar astea sunt mai lungi. Astea sunt de poveste, are 70 de giga asta. Și astea, nu știu, vedem după aia dacă le jucăm. Hai să dăm drumul la ăsta, la... Tepubrianu. Hai să-i dăm drumul la ăsta, la Paranormal Entities. Ăsta nu e un joc lung, e un joc scurt. La ce am delay, frate, că m-ați stâmpit? Iar e... Iar e delay? Nu știu, frate, rămâne camera, nu. Mă fut în ea. Nu înțeleg de ce. Deci își face imediat delay-ul, nu? Nu știu, s-a auzit de afară. Așa, da, de afară. Bun. Deci Paranormal Entities ăsta nu este un joc mare. E un joc scurt, de vreo oră, oră jumate. Deci că... Bă, frate, ce pula mea se aude în casa asta? Deci că e foarte intens. E într-un azil care... Nu știu cum, hai să vedem. Hai să-i facem și scenă, că n-am scenă. Sunt virgine toate jocurile. Ce? Mi l-a șters antivirusul? What? De ce? Ce? Stați un pic că mi-a șters antivirusul joc. What? Imediat. Așa. Extractul desktop. Norocol. Access is denied? Ce? Bă, futu-ți morții mătii de antivirus. Ia aici, mă, afară. AVG te cheamă. Ieși afară. Așa. Paranormal Entities. Open. Extract to desktop. Bang. Yes to all. Nu, că ăsta nu e de pe Steam jocul ăsta. Bun, ia să vedem. Merge acum? Gata. Ce-și pula ta?
Gata, e bine și volumul. Alexa, good night. Okay. All right, Cliff, welcome to the St. Augustine's Asylum for the Mentally Ill. My producer Tom said good things about you. In your backpack is a flashlight, a voice recorder, and Bă, dar merge prea repede, a mouse. couple of little fun occult things. We'll let you know when to take those out. Ready to pay off some of those Mamă, college cum debts alergă with your debts? sensibilitate. Well, of course you are. And when you're ready, enter in through those front doors. E prea mare sensibilitatea, frate. Mă. Dar n-are opțiuni. Și că când sunt gata să intru în ăsta. Păi și cum intru? Mamă, ăsta n-are de niciunde jocul ăsta. Well, it is a hospital. I mean, it would be weird if there wasn't any type of anatomy stuff. Ce? De ce nu sunt gata? Aha. Nice, the door was unlocked. It can get a little sticky sometimes. So, here's the story behind the St. Augustine's Asylum for the Mentally Ill. It was founded in the 1880s, closed in the 1960s, and a lot of nasty stuff happened here. I mean, this place is Păi, dar mi-alergă mouse-ul prea rău. 500 patients, but at its peak, it was around 3,300 patients a year. I mean, the place was Dar cât vorbește băiatul less of ăsta? a hospital and more of a place where you dropped your problems off and hope they disappeared. Păi și unde mă duc? Aha. In the end, this place was sort of against what the Bible's supposed to teach. I mean, there was no love here, no grace, no healing. The patients were not here to be rehabilitated. Ordinary people just wanted them gone. Nu aici, închide ușa asta. Those with non-threatening mental conditions or those deemed inappropriate to society. Mamă, știi cum alergă mouse-ul? Psychopaths and murderers and other violent monsters, and basically said, "Let God sort it out." The atrocities in Aha, here deja ar pe ușa aia. too much to count. The death toll was unreal. The violence, the disease, the abuse, nobody cared. This is where the 100 hallways stations never left. We heard Coi, that de ce se închid ușile în spatele meu? 20 actually received decent care. Then the war hit, the depression hit, and then the budgets all fell apart. The room you stand in once healed 20 patients in need of attention, and by the end, 150 patients would pass through this room, naked, starving, Coi, ai nimerit și o ușă de asta din prima? slaying themselves with metal wires from their beds. Be careful where you step. Mai lămurit. Alright, this is a good place to start. I want you to take out your voice recorder and I'll hopefully be able to awaken this place. Mă zăpăci băiatul ăsta cât vorbești. Spirits of St. Augustine, please reveal your presence to us. Show us that you are in this room. Feel free to interact with anything or speak to us. Use your words, use your voice, and let us know that you're here. Deci trebuie să vorbesc cu spiritele. Deci dacă mai vor... You're here. Is anyone here? Nothing. Alright, let's try that again. Nu știu cum să folosesc. Aha. Alright, let's try this. Ghosts of St. Augustine, please let us know that you are still in this hospital. I give you permission to reveal yourself. I give you permission to come to life. Just give us a sign that you are here. Dar de ce că nu vreau? Where you are. Speak to us now into this microphone. Alright, check that. Now into this microphone. Alright, let's try one more spot. Bă, frate, dar nu am controle la jocul ăsta, n-am nimic aici, nebun.
Bă, frate, nu-mi place jocul ăsta. Ne băgăm la Marta is dead. Hai. Că nu-mi place jocul ăsta. Nu, îi merge meniu, nu știu ce, nu știu de unde. L-am luat de pe filelist. Merge ceva de pe filelistul la vreun joc, că la filme merge bine, dar la jocuri... Așa, mă, frate. Joc ca lumea, legalizat de pe Steam. Asta zic, cu meniu, cu aia, vezi, altfel ne vede omul aici. Cu poveste, cu nu mă ia și mă bag într-un spital așa, dar nu înțeleg nimica. Sper să nu intrăm peste salvările lui Mișu, să ne dea de la bun început. The story of Martha is dead and these future characters are work of a fiction. Aha. Deci asta ne spune de început așa. După ce că am paralizat ăsta de mouse. Wow. Ce-și pula ta, ce grafic are. Mâncați-și pula ta. Ciao, I'm Julia. Julia K. Se vede bine pe live? I'm glad you are here. Nobody has visited me in ages. It's been years now. I must tell you my story, but I don't know where to begin. There is so much that... I should start from my childhood, but my memories of these times are vague. I only remember the summer of 1929, when they sent me off to stay with my nanny. Nanny, will you tell me the story of the White Lady? No, little sparrow. Not tonight. A fog is coming, see? Yes. I know that when it's foggy, the lady kills young women. But why is she so evil? You see, Julia, pain and suffering can make E de la focus, stai un pic. us do evil things, even if we're not actually bad. Just like soldiers have to kill other soldiers. I like the lady I've decided, Nanny. She must be in so much pain. The poor dear. She's Nu mai still blurează, smiling nu? a little though. Soon I'll be a young woman, and she could kill me. Does she kill those who Vede love bine aptă her? car, nu? Of Tot. course not. That makes me feel better because I love her. But what about Martha? Would she be in danger? Your sister is with your mother, so do not worry. Do you miss them? No. I mean, yes, I miss Martha a little, but I love spending time with you. Now, go to sleep, little sparrow. It's getting late. Okay, Nanny. I'll go to sleep and dream of the lady. Was she beautiful? She was beautiful. Yes. Ce grafic are, ești nebun la And cap. she'll be beautiful in my dreams. And will I be beautiful just like her? You'll be even more beautiful. Listen, Nanny. Since the lady won't harm me because I love her, and since you're not a young woman, could you tell me her story? Even if it's foggy outside. Please. Oh, please. Foggy e ceață, then nu? I'll sleep. I promise. Oh, all right. You always get your own way.
I loved Nanny and I loved that story. Every time I heard it, it deci sounded le-am like a trecut. new and more mesmerizing tale. Every night I would ask her to tell me about it, even though it scared me. Even now I can remember every single day of that time and how happy I was. Era fată, mă, wet dream. According to an ancient legend, the lakes of the area are haunted by the spirit of a young woman who was killed by the man she loved. An ancient legend? N-am apucat să citesc. She was expecting a lover's stroll by the lake, gazing out at the old tree growing on the lake's island. So much hope and desire, but death, Hai cu like-urile. not love, was awaiting her. Aha, deci e pe chose. Trebuie să-ți alegi. In despair, the man confessed he had killed her out of jealousy. So he was hanged on the small island, in the middle of the very same lake where he had killed the girl. Asta spânzurat, They aha. searched everywhere, but the girl's body was never found. Asta e Marta? Since then, her spirit, known as the White Lady, has been imprisoned in the depths of the lake. She Cum se cheamă grieves jocul? eternally for the loss Marta of is the dead. man she loved. Acum a început. When fog arises, the White Lady is known to leave the waters of the lake and roam the woods, looking for her long-lost love, in vain. Within the fog of dawn, hunters have claimed to hear the wailing of a woman in the distance. Every time the sad memory of the night she perished stirs in her soul, she takes the life of a young woman by slaying such a life in its youth. Even just for an instant, the lady feels free from the burden of her pain. Good night, Nanny. Good night, my love. I spent almost 3 years with the nanny, but when I came home, Ce stai, mă, film sau I joc? forgot how to be happy. Mie, mișto. My memories do not return until 15 years later, in 1944, when I stayed in that house. I enjoyed setting up cameras in the woods by the lake. My father created a device that attached to the cameras. It would make them take pictures at set intervals. I was trying to photograph animals, or whatever else was in that damned place. Aha, deci nu e într-o casă, e într-o pădure acțiune. Reel off the film. Open the camera. Remove the old roll of film. Și unde vedem filmul ăla? Dacă vedem. A, bag alt film. Put the new film in. Close the camera. Load the film. Activate the timer. Almost ready. Now to bring the image into focus. There's something floating on the surface of the water.
If I frame it better, I might be able to see what it is. What? Is that a person? I must help them. No. I was horrified at the idea that someone might have drowned in my lake. The lake was my world, where I would spend entire days daydreaming. I would lose myself in my thoughts, but that was a rude awakening. So terrible. E și jucăm, mă, sau? Bă, frate, eu am o problemă cu sensibilitatea. Mie îmi place să fie mică. Dar cum schimb? Aha. Ce e asta, frate? I instantly noticed that the person was wearing one of my dresses. I was scared. I dragged that lifeless body as best as I could to the shore, trying not to drown myself. Only when I lifted her in my arms did I realize who she was. It was my sister, my twin, a part of me, dead. What? Impossible to comprehend. I was desperate. I didn't know what to do or to think. I have to stay calm. Martha is not dead. It's not possible. It's not true. There's no need to worry. Everything is fine. Everything will be fine. I have to stay calm. Mamă, ce sunet are. Martha is not dead. Martha, February 26th, 1923. Nu, n-ai văzut că așa a început jocul? Is everything okay? Are you hurt? What are you doing? Go, Eric, run! My parents ran towards me. My mother hugged me. She, who detested me, was now cuddling me. Her warmth filled me with life, and the pain became bearable. I felt protected. Martha, are you okay? She asked me, speaking Lol. slowly in order to let me read her lips. She thought I was deaf. She thought I was Martha. I didn't want the moment to fade, so I meekly nodded my head. I didn't realize I had done something that couldn't be undone.
would have to pretend to be Martha Acum am înțeles. forever. Și bănuiesc că o să bântuie sursa pentru treaba asta, nu? O Lord who gives life to the dying, let your sacrifice of love be offered for Martha's soul. Nu. Into your hands I also entrust my spirit, La ce te uiți, mă? so that I may be Părăpăle, reunited n-ai with her înțeles? in perpetual light, to never suffer the desolation of purgatory. Please grant her eternal rest, O Lord, and may eternal light shine upon her. E catolic. Erich, did you remember to light the candles in the hall? People will be here soon. Mummy always finds something for everyone to do. July 17th, 1944. Our family is deeply saddened and is thinking of you during this extremely difficult time. Ernesto E. and family. July 17th, 1944. Our hearts are with you and we share your grief in the wake of the tragic loss of your dearest Julia. July 17th, 1944, Ministry of War. Director General for Conscripts and NCOs. We are grieving over your sudden loss, and we send you our heartfelt condolences. The Lieutenant Colonel Rapporteur. Aha. Deci era... An old painting. I find it so sad. It communicates a sense of deep solitude to me. Ăsta cine? Daddy must be devastated. A, e He tasul. loves me. I messed up and now I have to watch him suffer. Noroc, my Mari. death. I can at least light the candles and let him find some comfort in sleep. Dar cum dau? Aha. Mamă, păi n-ai țintă, frate. Daddy's oboe. We were preparing a really nice duet together. On the rare occasions he's at home, that is. Bă, dar asta e parfum. A, nu e brichetă. Ce pula mea? Ce joc e ăsta? Martha is dead. E ciudat un pic la controle. N-ai ținta aia, nu-ți dai seama unde te uiți. When you're done, can you come and get the flowers, please? Or send Martha if you like. Never a moment's peace. Even at a time like this. She can't sit still for a second. I can't turn it off. We have to listen to the radio all of the time. Any news and announcements can be vital. A, dar mai e aici o ușă. Ia să vedem ce e aici. From the mother before she gets... Gata, baba mea, vin acum, When zău. Mummy asks for something, there's no escaping it. Nu te supăra. Everything always has to be perfect with her. Ce s-a întâmplat?
Doi, ce are, mă? Ce s-a întâmplat aici? Mi-a căzut astea pe aici, băi, alo! Eu nu înțeleg ce s-a întâmplat aici. A venit Marta peste mine. Da, mi s-a blocat jocul, frate. Ce? Bă, frate, nu înțeleg ce se întâmplă aici. AVG antivirus. Ce caută ăsta la mine în calculator? Ia stați mă un pic, că avem o problemă aici. Ce caută AVG-ul? Nu înțeleg. Ce caută ăsta la mine în calculator? AVG e aici, mă, fără. Uninstall. Roiu, te sun eu. Update, refresh, uninstall. Te pup. Haide. Mamă, te întreabă de 500 de ori. Da, too many false viruses. Nu ne interesează. La revedere. Restart computer. Restart later. La revedere. O fi de la grafică, mă, de la joc? Păi da, mi l-a scos, gata. Uite, mi l-a scos de peste tot. După aici s-a adus, s-a ales praful de el. Stai că vreau să... Mamă, mi-a închis și Steam-ul. Ce s-a întâmplat, frate, aici? Stai că vreau să monitorizez un pic ăsta. Da, uite, mi se mișcă bine acum. 87, mamă, 94% îmi ține placa. Jocul ăsta. Mai mult ca Apex-ul, frate, ești nebun? Everything always has to be perfect with her. Da, se vede bine pe live? Nu înțeleg cum opresc ăsta. Parla Londra. Trasmettiamo alcuni messaggi speciali. Felice non è felice. E c'è stata la pioggia. De unde pun florile astea? Rămân cu ele în mână toată viața? Parla Londra. Abbiamo trasmesso alcuni messaggi speciali. Ce cântăcios e băiatul ăla. Măi, frate, ce fac cu florile astea? S-a auzit ceva acolo. Aha. What's happening? Who closed the door? Marta, a venit Marta. Erich, wake up. Do you think it's appropriate to sleep here, of all places? What? Yes. I must have fallen asleep. Ai terminat mouse-ul ăsta rău, frate. What are they talking about? You can't stay here forever. Why don't you go to bed? No.
I want to stay with my daughter. Your daughter? Your daughter? You have another daughter, you know. The one who's still alive. Remember? What are you talking about, Irene? Julia is dead. What kind of comment is that? How can you? You should be thinking about Martha. Julia harmed Martha. You know that, right? And as if that were not enough, she has now also abandoned her. It's the same old story. Everything is always Julia's fault, isn't it? Her fault for Martha being deaf and for you being infertile. Do you think it's the right time for this? Julia is dead, Irene. Dead. Someone killed her. Do you realize that? Of course I realize. I get it. Do you think I'm stupid? No one understands it better than me. She always brought problems. Only problems. It would have been better if she hadn't been born at all. You're crazy. I'm the crazy one? Ce calm vorbește după ce a dat cu... They have done this to get at me, yes. Your death is all my fault. All I could ever do for you was hurt you, Julia. My poor, sweet, crazy girl. What will I do without you? What will life be like now? All the time I didn't spend with you. But now I'm home. M-ar fi deschid asta, We can go fishing together. We can mă enervează vocea lui pictures ăsta. of butterflies. No. We can't do anything together anymore, can we? Nothing. I miss you, Julia. I miss you. Deschide aia ochii acum. While American bombings continue to devastate the peaceful towns within the Elsa Valley, we have heard some tragic news from the area of La Ramola. The young daughter of German Army General Erich K. was murdered near her home. What possible reason could there have been behind such a cowardly act? This is what the carabinieri, who immediately intervened, hope to find out. Multă poveste are jocul Mother ăsta. didn't seem to suffer from the situation. Multă poveste are All jocul she ăsta. cared about was that my death was so painful for Martha. But not having me around anymore must have been a great relief to her. At the end of the day, it was better for everyone that it was me who died. And it was better for me too that people thought that. But the guilt began to consume me. That's when I started having horrible nightmares. Martha has lost her Marta și-a pierdut soul-ul. Și-a pierdut sufletul, nu viața. What? Eu nu înțeleg ce zice aia pe fundal.
Aha. Măi, masca. Mergem de țigare, masca? Și când își punea la masca aia verde, spooky! It was just a dream. A horrible dream. That horrendous woman and the face of my sister. I wish all of this was a dream and my sister is just sleeping in her bed. Instead, her bed is empty and this is reality. This is Martha and me at the festival of the patron saint. It was only a few months ago, and now... Martha had asked for a picture of me to put in this frame. She wanted me to do one of those expressions of mine that made her laugh. Expressions that she couldn't quite imitate. She used to say that those were the signs of my soul. Can a photo capture the soul? Can I capture Martha's soul? Martha's clothes. To me, wearing them will be like having her with me. Mummy will also be happy to see them. Or I could wear my clothes in the other wardrobe. Aha. Ce repede s-a echipat asta. This is Martha's trinket box. It could contain something that will help to figure out what happened. Deci trebuie să investighez moartea lui Marta. Ok. It's July 18th. I always keep my trinket box locked. Aha, deci așa erau camerele. Asta era camera ei. Oh gosh, if Mummy sees this picture, she'll throw it away for sure. It's me and Lapo. I want to see him as soon as possible so we can mourn Martha's death together. I'm already dressed. Aha. Păi și ca să dezbrac în fapt. Că am o treabă cu tine. Everything I need is always in my bag. Aha. Here's the whole family together. A very rare thing indeed.
Before I leave the room, I should probably take a good look around. Aha. Ia-le, chingule. It's about 9:30. Deci ăsta e locked? Bine, îi termina mouse-ul ăsta. De-abia mă joc cu el. Scary fairy tales. Everything seems to be scary lately. Yet everything here is so beautiful and bright. The key to my trinket box. Aha. Here is my diary. Băi, de fiecare dată când zice diary, eu mă gândesc la diarie, frate. July 12th, 1944. This is a new diary. We moved here today and I forgot my old one back at home. But that's okay. A new chapter in my life, a new diary. They say they brought us here for our own safety. Daddy, the war, and everything else. Nanny gave us her house and she went to look after the mansion. It's weird being back here after so many years. I remember Nanny telling me the fairy tale of the Lady of the Lake. It's one of the few happy memories I have from when I was little. Nanny isn't here and that's a shame, but Martha is here with me. I also get to see Lapo more often, which is wonderful. He's always hanging around here. Mum is thankfully too preoccupied with fixing up the house to worry about me. At least for now. July 16th, 1944. There's something creepy about the woods. Every time I'm at the lake, I get a strange feeling. Maybe it's the legend of the White Lady playing tricks on me. I get weird ideas. I think that there is this presence. Then I think I'm just being crazy. Anyway, crazy or not, I want to take some pictures. I'm not scared. In fact, I'd say I'm excited. I've made arrangements with Martha. She's coming to the lake with me tomorrow to set up 2 new cameras with timers, and we'll see what we can photograph. Not before a good swim, of course. To be honest, Martha doesn't like photography all that much, and recently she's gone off swimming too. But she does like spending time with me by teasing me. Then when she gets bored, she disappears into her books, and I do my own thing. We feel right when we're together. Yes, Huey, I'll be right there. I'm just going upstairs to call Martha down for breakfast. Fine, but I'm not sure we should let her sleep all day. Hey, what do you think? What did you say? Okay, I won't wake her up. I'll just turn on her light. So when she wakes up, she'll know when to come down for breakfast. They really think I'm Martha and I can't hear them. I need to be careful not to talk, or I will be in serious trouble. Aha. Deci acolo e o ușă, nu știm ce e acolo, aici e o scrumieră. Deci aici... Stai liniștit că shift-ul e primul lucru care îl verific la jocurile astea. Să văd dacă pot să fug. It's locked. Strange. Why did they lock my room? Martha's breakfast is ready. We can go. Yes. It's getting late. Did you leave the newspaper for Martha? You know how much she likes reading it. Yes, Irena. It's on the table, can't you see? And that camera, are you leaving it there? Yes, Irena. Can't you leave it there for a few more days? Do you mind? It was for Julia. I will take it away soon. A, deci el o iubea pe Julia și măsa pe Marta. The thought makes me so sad. Seeing it there is as if... I don't know how to explain it. All right. But let's go now. We have too much to do. We can't stay here all day talking.
Mummy is right, though. Martha always read everything. It's me who will now read the newspaper instead. They'll be out all day. The funeral preparations will take them a long time. Everything is more complex with the war. Over the next few days, I will see little to nothing of them. During deep winter, I would go to sleep snuggled by the fire and Nanny would get angry. Do you want to turn into a piece of charcoal, Julia? Brutal assassination in San Casciano. Julia Kay, a young woman from a respectable family, brutally murdered near her home. Carabinieri investigates. A possible political motive emerges. Martha was not killed by politics or war. She was killed by something much closer and much less clear. I will find out the truth. Trebuie să-l citesc? Close. I liked watching Nanny as she cooked. I always picked up loads of techniques. Nu pot să iau și eu nimica de pe aici, dă n-aș fi și mie un pic de pâine de asta, nu știu. Mama e, Neni, unde ești, Neni? Dă motorul ăsta. Că parcă văd că mă alergă ceva pe casa asta mai încolo. We are so lucky. In these difficult times, pantries are empty and people are going hungry. But with a German general for a father, food is never scarce. The battle rages. What the hell? For a moment I thought I saw... Oh, that's not possible. It must be this whole situation making me see things that don't exist. Forcing the French to retreat to Piazza del Mercato. The situation is currently under control. Deci nu pot să mai dau pe ea. Hai să vedem ce e jos la subsol. Mi-am luat farfic. These could be of use to me. Aia zic. Așa. Bun. Mummy's sewing machine. She learnt how to sew because nobody else could do Ne-am it. luat farficuțul la noi. Acolo ce e? Mummy's medicine. Medicamentele lui Măt. Ok, Măta era cu probleme. Am înțeles. Aici? Lorenzini haberdashery. 5 meters of grey cotton fabric. 6 meters of white linen fabric. 4 meters of green satin. Delivered on June 5th, 1944. In the event of an issue, contact us on the number 6987. And this red fabric? It's not been mentioned. Could this also be one of Mummy's, or could the nanny have left it here? Opa. De ce e sânge pe aici? Our wine. E vin. Daddy is so proud of it. Ce e asta? E de-aia, făcătorie de-aia de vin. Aha. These workbenches fascinate me. I would love to learn carpentry. This is where Nanny's husband made my dolls. The puppets I used to play with were made here. I never knew that when I was a child. They always told me that a fairy brought them. I didn't really believe them, but it was nice to think that. When I was little, these barrels seemed enormous. I thought I could live inside one. Deci nu am ce să fac pe aici. Ușa asta pot să o deschid? Nu. Mamă, ce dubitoc e mouse-ul ăsta. Aoleu, abia aștept să-mi rezolve acum mouse. Opa, ce e aici? Daddy set up his darkroom here. He doesn't take photos anymore because of his... Before I can use the enlarger, I should take a photo. Deci de aici ar trebui să iau aparatul, nu? Unde e aparatul? Aflat aparatul. Bă, dacă... There are 3 baths when developing photos. The development bath, then the first rinse, and then the fixing bath. The second rinse is done directly in the sink afterwards.
Dacă mi-aduc bine aminte, ar trebui să fie afară aparatul, nu? Mă, că aici trebuie să ții apăsat, să nu cumva, să poate te răzgândești și nu vrei să ieși pe ușa asta. Cred că ar trebui să fie afară aparatul. Băga mea și pula mouse-ul ăsta, nu pe aici. Stai un pic, pe unde era ieșire? Aici e bucătăria, aici e ieșire. Ce avem aici? Nu știu ce fumează tasul, dar nu pare de calitate. Mamă, ce casă au. Aia care îi face așa e Briana. Yeah. Ah, the old swing chair. It has been here for as long as I can remember. I miss those days so much. Nu pot să iau pe aici. O fi ceva bisericuța asta aici? A, uite, pot să cobor pe aici. Nu, ți s-a părut. This is the center of our farm, but since we moved here, it hasn't worked like it used to. Security matters, Daddy says. Daddy. Îi zice tati. Father, îi zice daddy. Uite ce umbra. I was afraid of animals when I was little. Poți să intru la... Ai fost și tu lapte? Băbuța mea. Lapte ai, da, muște. The generator. It's very important these days as the power goes out often. They moved it here from our house. Eu n-am înțeles de ce în jocurile horror nu poți să sări, frate. Deci eu cred că trebuie să ajung la lac, nu? Acolo era... Mamă, futu-te în mouse, mamă. Dar în căldarea asta, în clădirea, poți să intru aici, e să vedem. Se deschide? Nu, că... De ce se deschide? Ah, ce? Ah, stai mă că am confundat, stai un pic. Deci eu trebuie să găsesc un aparat foto una peste alta, nu? Din câte am înțeles. Bă, ce cosa, știi, ești nebun? Nu pot să ies afară, bineînțeles. Dar e și etaj la casă, văd. Cum urc la etaj? Vedem înăuntru. Trebuie să vedem că am mai văzut o intrare pe aici. Asta duce la lac, oare? A, uite, mai e o cucioabă aici. A, nu, că duce tot acolo. Da, deci în casă e șmecheria. Urcă mai greuț asta e la... La deal e mai... Julia's bike can be used to the location. Mă pin cu bicicleta, mă? My bike. The wheel is deflated as usual. A bicycle pump will solve this. A, uite mă, aparatul foto. For Julia, to take more and more photos, Dad. I can verify that the camera is still working by taking a photo. I could photograph a sparrow. There are so many of them out here.
There might be birds around the little wall in front of the house. I always put crumbs on it for them. Bread, butter, jam, and coffee. Martha's typical breakfast. I prefer honey and milk, but I'll have to adapt to her tastes, obviously. Să-mi schimbă controlele la tastatură. Aha. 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 Bă, ești nebun. Că mie skin-uri îmi trebuie. Aha. Mamă, e tehnologie avansată asta, mâncați și pulat. R și F. Deci Q E R și F. What? Bă, ești nebun. Ți-aș pula ta, dați-mi coaie un iPhone. Coaie, vreau să fac o poză în pula mea, ce e atâta tehnologie? Aha. Gata. Aha. Ți-aș pula ta. E tehnologie. E mult. Mănesc că trebuie să-i fac o poză lui sora mea. Ia să vedem. Coi, ce joc e ăsta, mâncați și pula? Am învățat să folosim camera. Moară familia mea dacă știam că o cameră are atâtea opțiuni. Acum trebuie să mă duc la tasul aia, nu? Unde era? La parter. La cocioabă jos aici. Și știu să developez, ia să vedem. Nu înțeleg de ce. A, să nu intre lumina.
M-am bârligat. Vrabi. I can't develop the photo like this. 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 Păi și... Aaaa. Ce-și pula ta. Ce-și pula ta câtă tehnologie aici. Deci trebuie să mă duc afară să fac poză la o vrăbiuță. Aha. Deci trebuie să mă duc încolo. Aha. Ce-aș pula ta. Scoate, fă camera. Vezi că-ți fac de Facebook, sora mea. Fii atent. De pe vremea asta se editau pozele. Ia să vezi cioara vopsită, ce mare poză ce-i fac la cioară. Așa, stai, nu te miști. Noroc, Alex. You are about to take a photo when an important feature of the story hasn't been correctly framed. Can you continue? Deci trebuie să le las pe default, frate. Aha.
Bă, frate, ce? Ați luat o razna? Ah. Excellent. I've taken the picture. Now it's straight to the dark room in the cellar to print it. Daddy recently became a general in the German army. He used to take pictures on the front lines, but now he gives me the materials to take photographs instead. Cât crezi că o să stau în Now jocul that ăsta? Martha is gone, only this camera can fix my ideas and my memories. I can't allow myself to forget. Cât credeți voi că o stau eu în jocul ăsta? După voi, așa. Ce? I can't develop the photo like this. Ăsta e tutorial de fotograf sau joc horror? Ei nu mai înțeleg. Ia uite poză ce am făcut, ești nebun la cap? Hai, cu minte, șeful meu. Develop and print the photo in the dark room? Ce? De ce că l-am făcut? Măcar e frumoasă melodia aia de pe fundal. I can't develop the photo like this. Să aleți praf.
Not a bad photograph. It seems that the camera works perfectly. Now I can take a self-timed photo for Martha's frame. Ăsta trebuia să fie un joc horror, practic, să ne speriem, nu să râdem, pula mea. Ăsta îmi testează skill-urile mele. Am iPhone în pula mea. Crezi că stau să știu să fac... Ce trebuie să fac? Nu stai. Try the camera. Ok, the bicycle. Find the pump. The newspaper. The newspaper date, it might be additional info. Aha. Deci trebuie să citim tot ziarul. Firm bulwark even in the skies. 159 aircraft of the Germanic defense shot down in 24 hours. Major Russian operation northwest of Jassy. Enemy convoy lost in the Mediterranean. 2 destroyers and 6 merchant vessels sunk. Ai dreptate. Brutal assassination in San Casciano. Julia Kay, a young woman from a respectable family, brutally murdered near her home. Carabinieri investigates. A possible political motive emerges. First improvements in food registration. Bread rations increased by 50 grams per day as of April 20th. A kilo more every month of soup ingredients. Reforms to the treatment of agricultural workers and an unexpected distribution of jam. Le-am citit pe toate? Și de unde iau tripod? Stai mă că pot să mă sui și la ei. Mamă, ce prost. Stai închisă. Ia. Dei, unde-i tripodul? Închisă și asta. Unde ar putea să fie un tripod? Întrebare. Păi aia mă gândeam, ori afară la ușă, ori jos în șmecherie. Uite pompa. Pompa de apă, mă. Bineînțeles că de ce să pot să iau pe acolo? Dar pe aici pot să iau? I always wanted to swim here when I was with Nanny, even when it was cold. Unde mă duc pe aici? I came here to fish when I was little. I went with that ever so kind man who worked for my father. Who knows where he is now? Maybe he joined the war too. Da, eu cu ceaba asta nu pot să intru aici? Nu, de ce să pot să intru? E de aia de rugăciuni.
Măi că le știe de-aia. Cum îi zicem ăla alea că nu știu? Așa. Aici e de-aia cu scule. Sunt până aici. Nu mai am mult. Mi-a furat vaca pompa. Avem iepuri. În casă sunt toate obiectele? Acu viu. Stați mă că mă strigă asta. Ce vrei, fă? A, era vaca din joc. Bă, dar tripodul ar trebui să fie jos, nu? A, sub sol. Uite. Camera is set up with the self-timer. Și cum iau camera înapoi? Bă, dă-mi camera. Nu mai pot să iau camera? Mi-am dat seama, vezi. It's always a thrill to develop a photo. You can't see anything at first, yet something invisible is captured on the black film. A kind of ghost. That invisible breath then returns to reveal the reality from which it was torn. There are those who say that photography steals the soul or captures it. That's why they used to photograph the dead. But nowadays, almost nobody does it anymore. Even if it's just a delusion, I want to photograph Martha. I want to have a small reflection of who she was with me. But I have to do it secretly or they'll think I'm crazy. Apare sursa, am fotosinteză aici. Yes, this is me. No one was ever able to tell us apart. But I never had the slightest doubt, and nor did Martha. It's strange how what identifies us most deeply is not visible to anyone. The soul in the camera?
I was obsessively thinking about Martha and what had happened, but suddenly a thought took control. The memory of that day at the lake was becoming more and more like a dream when, after awakening, the image becomes more and more faded. Could it be that the memories were a figment of the mind? Had I been the one that hurt my sister? I had always envied her, and now I had taken her identity. I experienced a suffocating pattern of thoughts. I decided to go straight to the lake to retrieve the film rolls. They would tell a different story, I was sure. But deep down, I kept hoping they would confirm my fading memory. Of course the door is locked. The keys aren't hanging on the lock as usual, then they will be in Daddy's study. We live in fear now. My parents are not going to let me go to the lake anymore after Martha's death. So this is the right time. I need to know. The self-doubt I feel is eating me up. Marto, să nu faci vreo schimb. I don't have the courage to use the phone. Not right now. Aha! It's dark and I can't turn on the lights. It's dangerous. I'll need a flash for the camera. I can look for it amongst Daddy's things in the room below his bedroom. Stai că-ți fac puțin imediat, stai sora mea că avem un pic de treabă. Și că jos nu știu ce, trebuie să iau, nu știu, lumnaștere. With this lens, I can shoot very close up. Orange filter. When there is fog, it improves the image by giving it some contrast. Blue filter. Ideal for indoor photos. A lens and a roll of infrared film. They can photograph what the naked eye cannot see. Asta trebuia să iau, nu? Aici developezi poți, vede. Alo, aprindeți luminile. Așa, tăticule, că nu știm. Asta are brichetă de aia antivânt. Și acum mai fac poză lui My Sister, nu? July 18th. Everything has changed. I feel like a different person. The best part of me left with Martha. My enthusiasm, my desire to live, and the will to joke around. I find myself alone, left to my own devices, confused with no desire or expectations. I was handling the cameras at the lake and there was a floating body on the water. I don't remember what I was doing before. Yet another memory lapse. That lifeless body was Martha's, my sister. Mummy ran up to me and hugged me, thinking I was Martha, and that I, Julia, was dead. I didn't correct her mistake, and now it's too late. If they find out I've been fooling everyone, I don't even want to think about it. I feel terribly guilty pretending to be Martha, pretending to be deaf. I took the photo for Martha's frame. I know it's too late now, and I felt incredible pain placing the picture. I said goodbye to her forever in that moment. I realized she was gone and there was no going back. I must do one thing for Martha. I must find out what happened. The partisans couldn't have killed her. That's just ridiculous.
Lapo is my friend, and he is one of them. He loved us so much. We know all of them, so it's just impossible. Ia o mort. Am deslușit caz. Futu-te mouse, mă. Ia dă-mă lumânașterea asta. Hai, nu merge să fac poză. Cred că trebuie să aprind lumânările astea. N-are lumânări. Uite, nu merge. Păi nu-mi dă voie să folosesc camera, uite. Dau pe ea și nu se întâmplă nimica. E cu gri camera. A rămas jos camera, frate. E jos camera unde mi-am făcut selfie. 164 și făceau selfie. A tripod is necessary to take photos with long exposures. I have found what I need to take infrared photos. Martu. Bă, frate, n-am camera. Salut, Gabi. Bine, n-am camera aici, nebun, camera aici jos. Try de camera, nu știu ce, pe astea le-am făcut. Așa. Take a photo of Marta, find the camera flash. Uite. The front door, find the key. Gata, am rezolvat. N-am luat flash-ul. Unde e flash-ul? Doamne ferește. E cu Spider-Man, cu ea, e plecat. Aici e flash-ul. Nu știu de ce... O fi cu cioabile astea, cu toabele astea pe aici? Băi, ninicule. Deci aici nu e flash. Ok. Deci trebuie să găsesc flash-ul. Hai să aprindem lumânașterea. O bagă în ochi la aia. Aici nu e, nu? Nu e. Acolo nu e. O fi camera aia de hol? În asta în dreapta de aici? Bucătărie, ce asta? O fi sus? Ia vezi, mă, că avem geam. Asta e închisă. N-am mâncat ți-și pula ta că s-a deschis o ușă nouă. Uite flashbang-ul, țigani. Na, că am găsit flash-ul. Unde era, ai văzut? Here's the camera flash. Now I can photograph Martha even in the dark. Am luat și chibrite la mine? A, sunt becuri. Așa, și aici pe harta asta ce e? Daddy's stuff. War maps. I've heard everything will play out on this new defensive line. Mai e ceva pe aici de luat, de umblat? Țigări? Mamă, dar mult fumează asta. Aici ce e? Nu știm. Hai să mergem. Stai că mai era aici.
Închis, închis. Hai să facem poză lui răposat. Tu te pian. Nu, că apare un babau. Ah. Deci trebuie să-i trag poză. Dan, it would be nice to have you always by my side, even if it's just a picture. Și acum trebuie să developăm poza, nu? Develop de foto, da. Păi, interesant jocul în felul lui și e mișto, dar e un pic boring, prea multă poveste. Foarte multă, adică trebuie să fie și poveste, că altfel te plictisești și pula mea, nu știi de ce faci, știi? Dar parcă e prea multă poveste, dar per total e ok, mie îmi place. Nu știu vouă. Noroc, fau, ce zici, șefule? A photograph is both the present and the past, like a dead body. I don't know what I'm expecting. Maybe it's silly to think we can capture the soul of someone who has died. Joc de ăsta. Stă bine pe sune, pe ambiență, nu știu, îți oferă o ambiență de asta mișto joc. Her face can no longer tell me if what happened was my fault. I should have known that already. All I can do is head to the lake and get those rolls. Deși pornește greu jocul, că pornește greu, dar cumva reușește să te țină, nu știu cum, că am vrut să ies de vreo 2-3 ori până acum din el, dar în continuare, nu știu, m-a ținut în joc. Stai să vedem mai acolo. Horror nu e, asta e clar. E de poveste. Bun, și acum trebuie să, azi că trebuie să găsesc cheie, nu? Ăla mai era quest-ul. Dar pare interesantă povestea, adică pare mișto. Unde aș putea să găsesc eu o cheie în toată șandramaua asta, mâncați și pula ta? Unde ar putea... La intrare, nu? Logic. Nu, că aici e răposata, aici au șasca. Aici am bucătărie, n-are cum să fie. Cred că e pe undeva pe la intrare pe aici. Are vreun cuier de ăsta pe aici? Nu. Pe aici? Ce e? Nu. Aici? Înseamnă că e la ta sunt birou, nu? Ah, mai e o... Lol. I have to be careful not to wake them up, or they will never let me leave the house. I shouldn't risk it really, but I love watching them sleep. It's the only time they are together and not fighting.
Uite ce faci. M-am buguit acolo. Mă trage ceva. Ia uite ce e, frate. Eu știu închizătorile astea. Sunt pe la... Trebuie să mă duc la lac acum, nu? Ce e asta? Pompă? O, e lumânaștere de-aia. Aici trebuie să ajung? Să-și pula matale și ăștia survive the new world-ul ăla. Deci trebuie să fac dreapta aici. Stânga, Andrule. Aha, gata, am văzut. I love the night, but this night scares me. In the dark, I can feel all the harm I've caused. It's getting closer with each step. I feel it brushing up against me like a cold wind. I hurt Martha. The closer I get to the lake, the more certain I am of this. How could it not be? I killed her to steal the love that everyone felt for her but didn't feel for me. How could I have done such a thing? Ce? Lol. N-am cum să iau pe aici, e paz, e... aha. Am văzut. Da, trebuie să mă întorc pe tot drumul, să trec podul și am înțeles. Ce căutam în păpureți ăștia?
Bine. Deci eu nu pot să trec de obstacolele astea, mă, astea? Chestiile astea de pe hartă, nu pot să trec de ele? Nu știu unde mă duc. Ce căuta mâncați și pula ta la crucile astea aici? Ține drumul, neamule. Hai. Cărel poteca. Cărel poteca. N-ai. Dar de ce trebuie să dau pe close? Nu pot să merg apăsând pe un M? Daddy ordered patrols to be carried out near the house, but how could they have lost a helmet? God only knows. La jocul ăsta îmi crește tensiunea de nervi, nu de spooky. Și drept. Așa, pe podul ăsta. E ceva lumânări pe aici, nu ne interesează. Mamă, ce enervant e că dai pe M și după aia trebuie să dai pe close. Mai dai pe M înapoi, îți mai închide după M. Futu-te în joc, mamă. Aici e curba aia de pe hartă. E bine pe aici, nu? Da. Mamă, și trebuie să găsesc? Fai de pula. Oh no! Damn lamp! Luckily I still have my lighter with me. Bye! Mamă, așa reacții. Deci aici trebuie să fie primul șmecherie de asta. The cameras are somewhere around here.
Ce s-a auzit așa? Ia uite. A shred of fabric here in the woods. How strange. Let's take a photo of the 2 cameras left. Apare meniul și formăm încă o dată. How could it have ended up here? It looks familiar. One more. Camera to collect. Ceea că trebuie să mă întorc acasă? That's it. I've got them all. These films are going to help me understand what happened. Now I should rush home to develop them. Aș, pula mă tare, să te mai vezi Gabi de New York. E în curul meu. Unde mă duc cu ei? What? What? Ce? Eu cred că asta fugea dat capul de ceva, a luat un somnul și acum visează.
Oh, yet another nightmare. I-a venit... She entered my dreams once more. I-a venit ciclul ăsta. Maybe she wants to talk to me. What am I saying? Fairy tales coming true. Yet I feel... No, these are the thoughts of a crazy person, and I'm not crazy. Hai că e și sănătos. Nu mai pot să facă copii. Oh, damn it, what's all this blood? I'm not due yet, and there's a lot more than usual. What's happening to me? Am I going to be joining Martha sooner than I thought? I have to wash up and do what needs to be done. If I'm sick, I have little time. The truth awaits me. It must be hidden within those rolls. Trebuie să ne... Nu te speri, fă? Mă, ce jigoasă? Uite, mă. Gata, mă. Spală fifina. O pregătești de treabă. That's better. But Yeah. I still don't understand all of that blood. That's never happened to me before. Să mă îmbrac? But I'm not going to tell my doctor. Otherwise he'll make me stay in bed and rest. Nu, că aici e al lui Julia. Nu e bine. Trebuie să iau de la Marta. This dress is only for special occasions. It's very rude, but I could pick up the phone and listen to their conversation. How are you doing today, Rennie? I'm worried, Father. Very worried. We found more partisan tracks in the woods, right next to the house. That Lapo, I suspect he may be involved in the death of... No, please don't say that. It's not possible. I know the boy and I don't... Father, anything is possible in these dark times. Anything. That boy didn't even come to say goodbye to Julia. Didn't they love each other dearly? He must be terribly scared, and Julia always used to say that. Yeah, sure, she used to say they were just friends, but you know too, right? Friends are not supposed to do such things, Father. Or are they? But anyway, you're defending them both. You, my husband, and even the nanny, who, deep down, is a good woman. The nanny? I believe the nanny is the one who hurt Julia. With her evil passion for those cards, they are cursed things. I hope you made them disappear. Of course. I keep them safe in my room. Anyway, you must forgive me, Father. I have to go. They've come to pick me up. Have a good day. You too. Lapo's involved in Martha's death. My mother is losing her mind again. How could anyone even imagine such nonsense? And Don Attilio, he is a great friend, but what a weird view. Those cards are just a game, but most importantly, they're mine. Why on earth did they take them from me? From this moment on, it is forbidden for anyone to leave their home. General Edict K. New rules on curfew and women's behavior. German command of S. Vincenzo Atturi. Telephone number... Night and day. The population are advised to stay in their cellars, or, where these do not exist, 25 ISO film. When the sun is high in the sky, it's perfect. German armed forces have orders to shoot at people who are on the street, or who are found looking out of their windows. I shall repeat for clarity. New ordinance for the safety of citizens. From this moment on, it is forbidden for anyone to leave their homes and walk the streets of San Cassiano. All windows, including cellars, house entrances, and doorways, must remain closed night and day. The population... Dear Mother, this is hard, but I have something to tell you. I found out that Julia is pregnant.
Go to the lake tomorrow morning at 7 and watch her as she bathes. You'll see that her tummy is growing. Martha. What? I'm not pregnant. Why is everything becoming even more confusing? I'm searching for an explanation, but instead I'm left with more questions. Pervitin again. I feel like these pills do nothing other than agitate her. Romola, 15th of July 1944. Dear Mrs. Irene, I'm writing to let you know that all is well here at the villa. Thank you for being so considerate and caring. I apologize for the simplicity of the housing you were forced to live in. I also locked the room where the little one used to stay as requested. I've left you the key. It is the one with the pink keyring. Try to stay safe. Best regards, Nanny. Why on earth did Mummy have that door locked? It was my room. What is she trying to hide? This is Mummy's jewellery. She wears them every day, even though Daddy says it's impractical and dangerous to show signs of wealth these days. As usual, she doesn't want to listen to reason and ends up arguing with Daddy until he goes to play war, as she says. Aici trebuie să fie camera lui Giulia? A, sunt la etaj. Read newspaper, date, night in July. The Superior Commander of the German Federal Armed Forces announces 1. Whoever is in possession of weapons or explosives not reported to the German headquarters will be shot. 2. Whoever harbors bandits and or protects them and provides them with clothing and or weapons will be shot. 3. Whoever is aware of the existence of any rebel groups or even lone rebels without reporting them will be shot. Asta am înțeles. War rages on the Eastern Front, an attack launched by the Soviets after hours of cannonade. The fight on this front has been... Mi-a dat questo? Ce e țigane că mi-a apărat ceva la pușcă la etaj? La tas un birou acolo? There are more and more weapons around, and everyone is scared after what happened. Marta e cu minte aici, nu? Ascultă muzică, ești bine, fata mea? Bravo. Totul bine pe aici? Forță. Trebuie să developăm pozele, nu? Find the keys. Păi și pozele nu le developăm? Ia stai să vedem. Red filter for super high contrast photos. Aoleu. With this lens, everything gets bigger. Aoleu. This lens increases the framed area. It allows me to fit... Mi-a pocnit internetul. Hello? Anyone? I was young and stupid when I said that. Okay. Ready. Go. Oh, how nice. It's the rehearsal for last week's concert. I never heard the recording.
But I was right, my voice is awful. Cannot be called singing. Anyway, it's time I developed these film roles. I can't wait any longer. I wish I could just stop time. These images could change everything. I cannot bear the fact that I may have hurt Martha. I would rather die. Damn my head and these memory lapses. It's such a pain not remembering. It's like getting lost inside yourself. Eu nu mai înțeleg ce cu pozele astea. Ți-aș pula matale. Fotograf mă fac după jocul ăsta. Să vezi poze ce fac la ciurea afară. I'm carrying Martha to shore. I'm trying to save her. My memories, although fuzzy, do match reality. I feel a little better. Now I can find out who really hurt Martha. Maybe I should meet with the White Lady. She might be able to tell me something. Is this crazy talk? Yes, definitely. But what's normal about any of this? Maybe you have to be a little crazy to get anything done. Yes, I've undressed and I'm about to dive in. This matches my memory. Păi și mai era vreo poză? Nu mai e nicio poză, nu? Aha!
Here I was running toward the pier, just as I remember. Cred că trebuie să mai fie ceva pe pozele alea pe acolo, mai ascuns. Uite, mai e una aici. Ți-aș pula ta, mișule, mi-ai dat joc aici altceva. Fotograf mă fac după asta. Să vezi ce mă caut ăștia să le fac poze pe Instagram. E interesantă poveste. A, uite, ușa deschisă acum aici. Dar ce quest-uri am? The White Lady. Find the tarot cards. E în casă la măsa. Unde poate fi cărțile de tarot? La măsa mare, la măsa dormitor sus. Dar e foarte complicat la controle, frate, e altceva. Unde am 4 quest-uri? Find the keys. Ăsta nu. The bicycle. Find the pump. Astea care n-au bifă, mă. Bine, mă, că sunteți vei deștepți. Request, go to the lake. The tarot cards. Coai, iară trebuie să mă duc la... coai. Bă, ne mai jucăm ăsta? The radio needs to be kept on at all times these days. It can save your life knowing things on time, especially before they happen. Nu, dar nu e horror gen. L-am făcut până acum, până mea. Uite. Here are my cards. Nanny and I always used to play with them. She would predict my future and I pretended to predict hers. The future was always good for everyone. Maybe when she read them, she saw my true future, which she hid from me. Or more likely, these cards are actually just a stupid game to reassure and deceive oneself with. But deceiving oneself is sometimes necessary. How can we live happily otherwise? Și de ce nu-mi dă quest? Go to the lake. Mâncați și fulat. Dar stai, mă, că era cu bicicleta. Dar cine dracu știe unde e pompa? O pompă trebuie să fie într-un garaj, nu? Logic. La alea două... Care-i biciclete, băga mea și pula în ele de biciclete? Păi dar de ce să nu jucăm pe pub? Dacă jucăm la rând, să luăm masterul. Unde e terasa? Deci fii atent. Casa la mort. Aici, mă? L-am văzut. Dacă acum țiganul scria să-mi explice.
Here's the bicycle pump. Cine crezi că stă aptecar? Băga mea și pula în el. Să umflu biciclete, să... Doamne ferești. Mai bine mă joc eu cu cavalerii Miraj. Ți-aș pula. Merg și eu să merg în realitate, da, păi în joc. E nebunșit. Ia dați-vă că am plecat. Ce mă joc, Doamne? Alo, alo, mai la stânga. Unde sunt? Ce caut aici? A, pot să fac dreapta. No, aia e stânga, stai. Aoleu. Gata, am plecat, dați-vă-și. Ți-aș pula matale. A, ma... Stați că am băut ceva seară și nu... Ce? Doamne, ce mă joc aici? Ce? Păi probabil nu pe acolo. Ce mă joc, măi, frate, aici? Ce caut în jocul ăsta, măi, net? Ia, că decolăm, mâncați-și. Jupiter, venim? Pe aici, mă? Pe aici, parcă, nu? Da. Ce? Nu merge? A, lol. Ți-aș pula ta. Am plecat.
M-am oprit. Eu uite... Ce mă? Ce m-am înfilmucat și pula? Doamne, am stricat bicicleta. Nu urlă și vaca aia în cap, Coi, de ce mă juc așa ce mă... Pardon. Era acolo până acum. Gata? I can't ride here. Better walk on foot. Și la ce mai ai în bicicletă, coi? Cum mă dau, măi, frate, jos de pe ea? Băga mea și pula în ea că-i dau un picior. De ce trebuie să iau bicicleta? Ca, doamne, mâncați și pula. Ce problemă au avut developerii ăștia? Dreapta, nu? Da. Și stânga. Așa. M-am asigurat că am luat-o bine. Hai că horror mi jucăm în seara asta. E film de comedie asta, nu de horror. E altceva, îmi bântuie muștere pe aici, mă. Soldiers doing? It's dangerous, I know, but I want to follow them and see what's happening. Verdammt! Mai am de aici, mă? Da, pe coloană sonoră. God, please, no. Lapo, my dear friend. What have they done to you? Your handkerchief was the symbol of what you believed in. At least that is left of you.
dear Julia. Are you surprised that I've addressed this to you and don't think you're dead? Everyone calls you Martha now, right? I know you too well. I can never understand why no one else can ever tell you apart. Not even your own mother and father. Martha is gone and I cannot reconcile myself. Du hast ein Mädchen erschossen, du Idiot. Scheiße, scheiße, scheiße. Was machen wir jetzt? Sieh mal, was sie um ihren Hals hat. Sie ist eine von ihnen. Es musste getan werden. Sie ist die Tochter von General Erich K., du verdammter Trottel. Sie war die Freundin von diesem armen Kerl. Oh, verdammt, jetzt sind wir wirklich am Arsch. Scheiße, lass uns abhauen. Aber sie lebt noch. Sie liegt im Sterben. Siehst du, wo du sie getroffen hast? Sie ist bestimmt schon tot. Wir müssen jetzt abhauen, sonst sind wir auch bald tot. I'm dying, I thought, but strangely enough, I wasn't afraid. In fact, I was almost relieved. When I returned, I found myself once again in the midst of a bad dream. One whose meaning I did not understand at the time. I give you back your words. I give you back your words. I give you back your words. Ia vezi, mă, pe Laurenț. Ce faci, măi, mânzule? I give you back your words. I give you back your words. M-a pierdut. Two sisters were destined to die. Asta a fost Julia, tot? the first sister, and Martha, the second. On Julia's day of departing, identical twins stood before me, impossible to tell apart. They questioned my presence, since they were still so young. Julia must come with me, I demanded. But
They both claimed to be Martha. I explained that Martha's fate was soon to be the same, and their games were useless. I didn't have time for it. The war was keeping me busy. But they didn't concede, and instead kept insisting. Can we follow you together? No, impossible. Are you sure Martha will die too? Nothing is certain in wartime. What if the wrong person went with you? Then you would have cheated death. One would die unjustly, and the other would simply be delaying her fate. They discussed amongst themselves, then hugged before one of them came forward. She stared in a determined, almost threatening manner. I guessed it was Martha sacrificing herself, giving more time to her sister. But I stayed silent, not to reveal their failed deception. No one lies to the face of their own death. So I asked how their choice was reached. We drew lots by throwing a medallion, she said quietly. They had trusted in fate. Oh, how naive they were. They knew fate plays by its own rules, which is true, but it is also my ally. Fate never would have allowed the wrong girl to follow me. In that case, my work was done. She must have been Julia. However, little to my knowledge at the time, that blasted medallion had the same name engraved on both sides. Martha's. So, my first assumption was correct. They were too damn smart, and had fooled both fate and me. One thing is for sure. I'll put things back where they belong. I will correct my ignorance and give fate back its blindfold. Cum l-au prostit că n-am înțeles? Cum au prostit moartea că n-am înțeles acolo? Pe medalioanele alea, care era treaba? N-am înțeles, zău. Păi și aia moartă cine era atunci? Damn, this hurts so bad. I can hardly breathe. Dar ce vrem să mă joc? The ceremony is today, so I need a suitable dress. Asta e aia de ocazie specială. E horror? Nu prea asta. Dar e mișto I poveste. would like to spend a moment with my sister. Just me and her. No, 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 my bag is not here. My diary. Lapo's letter. Eu n-am înțeles cum au prostit moartea. How is my daughter? Please, doctor. Please give me good news. It's a miracle she's alive, Eric, but she will be all right. The bullet passed right by her heart and exited her chest. Unbelievably, it missed her lungs, spine, and heart. She could have been paralyzed or died. But thankfully, she's fine. I examined her thoroughly. She didn't even lose that much blood. She was lucky. And you were lucky, so to speak. She was lucky that my wife went for a walk in the woods. Otherwise, she would have bled to death, yes. I don't know what to say. All of this. It's too much. So much death and suffering. Nothing more. Don't worry, Eric. She's young, so she'll recover quickly. I'll be here all day anyway. Thank you, doctor, for everything. Do you mind coming with me to pick my wife up from the cemetery?
The funeral will start soon in the chapel. Of course not. Lead the way. You know, with all of these preparations for the funeral, Irina wants everything to be perfect. It's her way of coping, so she doesn't have to think about everything going on. She is a woman who has suffered so much. Maybe too much. Deci, până la urmă, nu sunt singurul care n-a înțeles treaba asta, nu? What if the bag is here somewhere? And once again, General K's family has come under fire. Now it is the life of her sister, Martha, that is in danger. The blow from the gunshot in her back could have killed her. It is only by the grace of God that the girl is alive. The anti-fascist political motive appears to be the only reason behind the cowardly act. New Zealand troops are advancing slowly. After the battle of Nu-mi găsesc trace. they are still far from the Tavernelli Val di Pisa. The German resistance on the Tuscan hills has been exhausting. E în baie, mă? Că până aia te aduce în pușca, te bagă în baie, nu? Să te sperii. There's my bag. Da, uite. Thank God. Let's hope Lapo's letter is in there. Cinci sunt la tarot, nu? Parcă. There is darkness that brings uncertainty, but there will be a guide. Something that can teach me something. Dear Julia, are you surprised that I've addressed this to you and don't think you're dead? Everyone Am mai calls you văzut Mark asta odată. for now, right? I know you too well. I can never understand why no one else can ever tell Dar you mai are apart. jocul de aici, nu? Not even your own mother and father. Martha is gone, and I cannot reconcile myself to that fact. I have to stay hidden, and sadly I can't run to you. Even if I would love nothing more than to hold you tight and cry together. No words. I just want to be close to you. Can we meet in the barn tonight? I will try my best to be there around midnight. Don't be alarmed, but if things get ugly, please remember this number, 6934. He knew he was in serious danger, but what about the letter? I had it in my hand when the soldiers ran off. Mummy found me, and if she's read it, well, she hates Lapo, and now she must know who I am. No, she probably would have left me there to die. She'd rather have no daughter than the wrong one. Before I passed out, I must have put it back in my bag. There is no other explanation. July 19th. I retrieved the cameras at the lake, but I had convinced myself that I was the one who had hurt Martha. So much so that when I had the rolls with me on the way home, I found myself in another horrible dream. I don't even remember going to sleep. As soon as I woke up, I developed the film. The photos confirmed to me that my memory of that night was correct. It was a great relief. I have decided to go back to the lake in an attempt to communicate with the White Lady. I know it's a crazy thought, but I can't get it out of my head. I need to know what happened to Martha, so I must pursue every possible avenue, even the path of insanity.
How wonderful the snow is. Unfortunately, it doesn't snow often around here. Trebuie să găsesc cheia. Nici aici în cameră nu prea are ce să mai fie. Că văd că nu pot să plec de aici, îmi trebuie cheia. Ăștia sunt la capelă jos, nu? General Edict K. New rules on curfew and women's behavior. Mișule! German command of S. Vincenzo Arturi. Telephone number 1185. When it's not too sunny outside, the 200 ISO film works well. Trebuie să merg la capelă acum, nu? Hai să citim știrile. Attempted murder in La Romola. After the murder of Julia K., today her twin sister is the victim of another attempted murder. The condition of the young girl, found by the German troops, is no cause for concern. Found by German troops? Pișama-și pe ei. But that's not what happened. It's all wrong. Mummy was the one who found me. The German soldiers shot me. Best to stay quiet. No one ever believes the truth. Even in Florence, the war is beginning to be felt. Supplies are starting to run out. Bread may only last a few more days. Prices are rising dramatically. Meat can now be found for 100 to 140 lira per kilo. The gas has been cut and there is no coal. Deci s-a scumpit pâine. Bine, și la noi, nu doar la voi. I should pick up the phone but remain silent. If I let the caller speak first, I'll find out who it is. De unde sună ăla? A, e pe dreapta aici, nu aici e la telefonul. Hello? Mum? Can you hear me? Is there somebody there? Mr. Eric? It's the nanny. I can confide in her. Nanny? Hello, it's me. What? Hello? Oh, my lord. I must be dreaming or something. No, Nanny, you're not dreaming. It's really me, it's Julia. Oh, my God. Julia, my little sparrow. How wonderful. Sorry, but I thought you were dead. I saw you lying there dead. This brings me so much joy that... Actually, you must explain to me, my little sparrow. What is happening? I told Nanny everything that had happened. She was sad for Martha, of course, but very happy at the same time. I was the one she had a special bond with. I explained to her that I wanted to try and meet the White Lady, even if I knew it was a silly idea. But she didn't think I was a fool. Quite the opposite. She explained to me what I should do in an attempt to meet her. It was complicated. I noted everything down carefully in my diary. Who knows, maybe she did it only to keep me occupied, while deciding what to do with me and who to warn. I won't ever know, though, because that very same day, a bomb struck the villa and she died. They all died. We should have been in that house ourselves, but instead, poor Nanny. A murit măsa? Aia, Neni? Bye, Nanny. I love you. Goodbye, my darling. I thought I'd lost you. Be careful, my little sparrow. Martha was taken to the chapel for her funeral. I want to say goodbye to her alone before everyone arrives.
can't ride here. Better walk on foot. Așa mai mă duc eu la capelă cu bicicletă. Poor little one. He's dead. Poor little guy. His place is by Martha's side. Cui m-am blocat aici? Nanny always calls me Little Sparrow. This is the part of me that died with Martha. It'll be safe next to her. Here, Martha. This is my heart. Carry it with you. I'm starting to understand how painful your condition must have been. Not being able to properly communicate with anyone is becoming increasingly difficult. I envied you. Cui, de ce m-a luat I did not see your suffering. I did not understand your courage. I miss you so much, Martha. I'm not worthy to dress in your clothes. There's only a few signatures from my funeral. If people had known that it was actually Martha, there would have been far more. I'm sorry that I took this from you too. Holy water. It's only water, and yet there's something special about it. Zahăr. Commune of San Casciano, Province of Florence. Death certificate. From the Register of Death Certificates of this commune, number 174, part 3. De ce cască pula mea că nu mi-e somn? Casca prost așa zici că de chiar. On the day of the 16th of July of the year 1944, Julia Kay has died, resident of Via per Ceea, born in La Romola. On the 26th of February 1923, the daughter of General Erich Kay and Irene Kay, Don Attilio D. will give the funeral, and the esteemed Mr. Alberto M., who will look after the burial in the cemetery of La Romola. Telephone number 6537. The official state civil service. General Galeazzo T. Ask. Și ce trebuie să fac acum? Aha. Acum poți dau telefoane, am învățat să umblu cu celular, cu mobilul.
Hello, it's Rene K. Yeah? Yeah, and what do you want from me? I'm sorry to disturb you. I just wanted to know if I can come over to see you later today or tomorrow. Of course not. Do not come looking for me anymore. Stop bothering me, you bitch. He must be going crazy. I don't believe for 1 second that Mummy would let him treat her this way. Sheer madness. Șase, 5, 9, 3. Ia să vedem cine răspunde aici. Doctor. 6, 5. Să nu fie ginecolog, că e nasol. M-a scuzat. I should try again. 6, 5, 9, 3. Not now. Ce trebuie să sunăm toate numerele alea acum? Zero 7 8 2. Why would I call the asylum? Mummy was there a few years ago now and I wouldn't know what to ask. To be honest, I don't understand why the number is still here. I have nothing to say to Don Attilio at the moment. Before speaking with him, I have to get a few things straight. I have no reason to call Daddy's command. Cabignari headquarters for the officers of San Casciano. How can I help? Hi, I was hoping to hear whether there has been any development on the investigation into the murder of Julia Kay. Wait a moment, please. Who's calling? I am Rene Kay, Julia Kay's mother. Mrs. Kay, forgive me. I didn't recognise your voice. Unfortunately, I don't have any real news. We are following up on some suspects. We assume we're with the boy who was killed in the woods outside your house. They seem to be planning something else. But your husband is probably the best person to ask about that. M-a plictisit cumplit jocul ăsta.
Alexa? Lights. Ok. M-a plictisit complet jocul ăsta. Foarte complet. Dar de ce am... Discord. Stați un pic că mi s-a burit Discord. Gata, l-am terminat. Ce mă? Ce ai pățit? Haide. Ce ai pățit? Zi, ochii mei, ce ai pățit de miorlă ei cu focaș? Ce ai pățit? Zi. Ce ai pățit de miorlă ei cu focaș? Ce te deranja? Ce te păsuia? Zi. De miorlă ei așa. L-am terminat foarte cumva jocul. Deci povestea este năucitoare. Ca să vă explic în alți termeni. Ăsta vrea mângâiat, jegosul ăsta. Jegosul ăsta vrea bibilit și vrea iubit. Speedrun, da. Fraierul ăsta vrea bibilit. Jegosul ăsta. 3 ore de stream? M-am mișcat hoț. Băi, jegosule, bă. S-a tirat. Stați un pic. Nu, mai că mi s-a tăiat vibe-ul de horror după meciurile astea. După meciurile astea, după jocurile astea. Hai sus. Jigosului. Dar ce-ai pățit de mămiorului? Ce nevoie ai? Trebuie să spăl fântâna? Vreau să ți-o spăl. Zău, în seara asta ți-o spăl. Am jucat ceva pe aici, dar n-a fost nimic așa. Haide, visus. Gigosul. Nu, n-a fost așa nimic de groază. Gen. M-am sărit odată. Mi-e frig. Așa. Bang, bang. Da, păi și eu, nu mă vezi că m-a tras pe dreapta. Am avut un caz de elucidat și până la urmă a rămas cum a fost la început. Nu știu ce face asta acolo. Deci, pe ăsta o să-l dezinstalez. Martha is Dead. The Suicide of Rachel Foster. Ăsta o să vedem cum e. Mai avem 3 jocuri. Dar în seara asta nu, că m-a scos din vibe.
O să-l dezinstalez Marta is Dead. Adică el ca joc nu e rău, dar e, nu știu, e joc de offline, una la mână, și a doua la mână nu joc eu așa ceva în offline. Adică nu mă joc așa ceva în offline. Nu. M-aș vedea stând la calculator să mă joc Marta is Dead. Na. Iar pe live e extrem de boring. Marta is Dead. Eu o să caut pe net să văd final povești. Dar n-am răbdare să stau să... Uninstall. Boom. Gata. S-a dus. Ăsta, Dark Pictures, ăsta, Antology, ăsta, și că e mișto. E mișto, nu știu, m-am uitat pe YouTube și pare foarte interesant. Dar e joc mare, e joc de zi, de maraton, de 2-3 live-uri, de 4 live-uri, nu știu de cât e mare jocul. Dar mi s-a părut interesant. M-am uitat pe YouTube peste el și mi s-a părut mișto. Dar per total în Tonight a fost mare... M-a impresionat total această seară de horror. M-am căcat pe piele de jocuri de frică. Deci era cât pe ci la Marta is Dead să mai ia somn. Da. Deci dacă nu eram atent, mă las somn. Ești nebun? Iar s-a dus camera în spate? Bă, hai să testăm și noi asta cu peturile, cu ce schimbări s-au făcut până lor pe aici e. Deci că s-au făcut o gălăgie de schimbări în lor. Îs prea OP acum, dar a fost vreun sezon în care n-au fost anti-OP parapări? A fost vreun sezon în care nu te rupea Gherăm pe genunchi? Sau Sion? Sau ăștia? Nu știu, întreb pentru un prieten. Uite, îți arată în ce să bagi. Ce? What? Da, fuck România. Uite cu ei, mi-arată unde să mă duc. Am mai muțoi după mine cu ai. Ce ziceți de update-ul ăsta? Frate, dar inflamează jocul.
Dar framează rău jocul. ...88 de frame-uri, what? ...77, what? De ce inflamează așa? L-am activat. M-a omorât bruscoi. Sau nu? Mi se mișcă rău jocul, frate, ești nebun? Ăsta nu mai are și-l acum? Marcel? Sunt curios ce se întâmplă când lăsa Acest pe ăla. Nu știu, frate, dar merge prost rău. Deci merge execrabil, ești nebun la cap. Da, mă rog. Vreau să văd... Ce? Lol, am rună de aia. Mamă, dar ce framează, coaie! Bă, da, am văzut că s-a activat... Uite, s-a activat... E fire cannon-ul, coaie.
Nu să mai spargă iadul, e mai mare acum? Mai am 11 de aia să vedem ce se întâmplă. Sunt curios ce se întâmplă când te upgradezi de nebun. Noroc, Robert. Să vede că nu... N-am mai jucat Driven în 1341. Ce e asta? Mom. Coaie, dar cât trebuie să farme să faci ăsta? Bun. Deci ce item este acum? Spirov Ciojin? What? Ce? De 718 pe hit.
Deci tot n-am înțeles ce face asta. Your non-ultimate ability gains... Da. Am înțeles acum. Și ce mai e nou? Asta e rea. Asta e rea. Mitice. Deci asta se activează? Mamă, cât asta m-am făcut, ești nebun? ...60 de stacuri. Salut, Cătălin. Deci, ăsta îmi dă 1% HP. Să-și pula ta, pe cât HP face? Ia, sunt curios. Deci, am 3899 HP, da? A dat 1100 HP. Draven cu 5000 HP. Ok. Ce asta? 400 armură, 33 așa. Apoi casting in ultimate transition creates your max health. Ce, mă? Ce lol. Stai că citeam. 1200 range and decrease your max health by 250 for 9 seconds. 1200 range, 16 ultimate ability haste and heal for 27 every 3 seconds. Up to 100% based on the champion. Ce? Una, ce să mai joci? O să... Mâine seară ne jucăm horror. Am jucat în seara asta niște horror, dar am nimerit un joc mai iurea și mi s-a dus cheful. Dar acum o să jucăm TFT în seara asta. Aștept acum un băiat să termine. Și când îmi vine mouse-ul de la garanție, o să ne jucăm și Apex. Dar mâine seara am niște horror. De pe TikTok ai venit, nu? Mi-am dat seama. Da, deci ăsta e item de tank. Și uite, mi-au 42 pe secundă heal. Sau pe hit îmi iau? Că văd că acum nu mai dă heal. E pe hit? Da. Bă, da, mai dă-te în sânge. 85 de mici doar?
Mamă, revine Israel un joc, mâncați și furat. Lol. Bine, era oricum un joc, dar... revine rău acum cu ăsta. Lol. Da, asta o să fie itemul lui Ezreal, ești nebun? Gauntlet ăsta. Ai jucat Outlast? Da, dar mi se pare slab ca horror. Adică am jucat horror mai bune ca... Dacă itemul ăsta dă cooldown reduction, e itemul lui Ezreal. Clar. Da. 20 ability haste. E slab, la jumpscare-ul nu e ce trebuie. Rod of Ages? Cine crezi tu că revine în joc cu Rod of Ages? E mitic? Asta e? Da. Și zicea, Petru este... Cine crezi tu că revine? Mi-era dor de el. Săracul l-au terminat, l-au scos din meta de tot pe Rise. Pe Rise, tăticului, ce ai aici, nebun? Ability every second, upon 2 times. Maximum 200 viață, așa, în 40 AP. Upon reaching max stacks, gain a level and all effects eternity are increased by 50%. LOL, utility restore mana equal to 8% of damage taken from the champions. And equal? Da, Cătălin. 15 health per cast. Mam! For 250 health? Sorry in the way. 25 decay movement speed for 2 seconds. Grants. Da, deci la toate alele le dă Acest. Ia, mi-a dat AFK warning. Ce-ai, mă? Ce mai avem? Riffmaker-ul e rea. Bine, astea nu mai știu ce dădea fiecare. Ca să-mi dau seama dacă... Ce e asta? Shock Shop Protein? Voidborn. For each second in a champion in a combat gain a stack and 2 armor and magic resist up to 8 stacks. The must become empowered, instantly draining enemies around. Ce, mă? Ți-aș pula ta. Ți-aș pula ta cum te batea mumu cu ăsta, ești nebun la cap și cu ăla, cum îl cheamă? Vai de pula mea, cum îl cheamă, mă? Udir. Și cu ăla iară te... Vai de pula mea, morde iară te bate cu ăsta. De fapt morde... că e AP, nu prea, că trebuie să pui și iteme de AP. Nu, dar te bate ăla... Nu l-am jucat. Nu neapărat Voli cât Sion. Nu, l-am jucat. Dar nu e un joc întreg, ăla e un patch. De la... Nu mai știu ce joc. Doamna Dumitrescu aia, nu mai știu. Așa, până ca să your ultimate, your transcend increase your max health. Mai și la asta. Atrage in the list, uite, 1200. Begin 15 în ultimate ability. Haste and heal fără asta. Asta l-am văzut mai devreme. Mai zăpăcit. Ce vrei? Haide, vină încoace. Haide. Vii sus? Te iau sus? Mai zăpăcit. În gâtul mătii. Hai sus la tati, haide. Păi și de ce mi-apare aici, că nu înțeleg? Ce e asta aici? E în plus. Bun swap-ul ăsta aici. Da, nu știu ce să zic. Și jumătăți de iteme? Trebuie să...
Momentan am vreo 3 jocuri care trebuie să le joc. Nu știu cum să numesc. Le-am luat de pe Steam. Le-am luat eu, mi le-a dat cineva. Da. Da, o să fie... Și pingurile pe ce sunt? Pe ce dracu au băgat pingurile? Ce? Nu i-am dat lol. E... Stai, cred că a terminat Mișulescu. Hai să-i dăm cu... să încercăm master la TFT. Hai sus. Haide, boschetarule, stai jos. Păi s-a schimbat, da. Sunt multe update-uri, multe patch-uri. Mășulică. Hai să trăiești. Salut. Noroc. Mamă, e altceva. Bă, da, ți-ți framează, mă, jocul? La lui asta acum n-am încercat, dar pe nu, dar aveam multe MS-uri de alea. Păi să vedem. Păi da, ai încercat și la TFT? Da, frate, de la update-ul ăsta nu face boala lui copchii. Nu știu, stai să vedem, mă zic imediat. Stai să mă uit eu un pic pe task managerul ăsta. Ia vezi, iar ai problema? Nu, frate, procesorul e 43%. Vreo până la cât ți live? N-am o oră, nu știu. Poate să mai țin o oră de acum încolo sau 5-6, bar n-am un program. E normal sau rank? Frate, are frame-uri, pe suntem la 2000. Stai. Da, frate, are frame-uri, ești nebun. Am 130 de frame-uri. De la 200, nu știu cât, 300. Nu, Nvidia îmi stă bine, la 30%, procesorul țopă un pic, pe la 41%. Eu n-am treabă, nu. Da, bine, mie îmi ține și de la livestream. Salut, Cătălin. Eu te la sus. Am jucat ieri Mișule, da. 3 win streak-uri, ești nebun? Da, locul 1 toate 3. Da, ce meciuri, ești nebun, i-am fărâmat. Cel puțin al doilea meci n-am înțeles nimic, i-am bătut de... Mamă, mi-a dat zeri și... Am mirajul ăla frumos. Mă duc pe ei. Ai văzut ce am făcut azi cu ei? Da. 18 win streak cu gardini, ești nebun la cap, ce le-am făcut cu gardini astăzi. Dar nasol e că... ești cam solo dacă mă joc așa. La schimb am Varus. Și Nidal, ia dă un cace un pic pe Nidal asta. Am deschidere de ăștia, da. Mi-a dat porcării aici. Mi se pare că doar Gabi poate să-ți met. No. Vreau să-mi schimb un pic. Am lagunele, dar sunt lagune de alea aiurea rău. Serafina cu... Uite frate, 60 de frame-uri. Am gear upgrade, dar nu vreau. Ascensiune. Ți-au ascensiunea, mă? Dacă mă duc de ea? Da. Astral? Am decidere bună pe astral. Sau să mă duc pe Guardian.
Păgardini cea mai bună, dar o să te joci singur dacă mă duc pe Gardini. A, ești tu deschidere de astrali. Astrali? Da. Nu, am un scanner. Și Vlad, dacă vrei să-i țin, eu nu am treabă cu astralii meciul ăsta. Eu sunt cu lagunele. Te uiți la mine sau mi-am luat altcineva? ascensiune. Am un set de 2. Și o karma 2 dacă te interesează. Nu știu ce, oscilez între... Deci ăsta vrea... A, are loot master, n-are treaba asta, o să mute. Uite frate cum framează jocul, ești nebun. Nu înțeleg frate ce au făcut. Dar pe live se vede bine? Mamă, ce m-a format ăsta. Am și 2 Sena. Îi vine janghinos. O fi de la asta? De la quality-ul ăsta? Nu, tot la fel. Bine, acum mi-a urcat frame-urile un pic. Am Leona în shop. Să o iau? Nu e un pic. Nu e frate de la quality. Dacă îi dau cap la 60 de FPS-uri? Ia să vedem ce se întâmplă. Uite, îmi ține FPS-ul un 80 și eu am cap la 60. Ați văzut să mișcă bine jocul, Mișule? Da, da, da. Nu știu ce are. Băc pula în el. Ia un pic, Leonae. Am luat-o. Am zipi. Bă, aș avea iteme de zipi. Am un blood thirster. Să fac un swap de la, că oricum nu prea am cine știe ce pe aici. Cum crezi? Cum crezi tu? Ia, a? Ia două încoace, ca să nu mai iau nici bătaie. Da, n-am avut niciun item. Ia, Pentru... ok. Îi fac eu un blood thirster. Încă mai am 2 leona, dar nu cred că le mai țin. Nu mai, că dacă am luat zipi, mă duc pe zipi. Da, da, da. Da, și pe contul tău. Bă, te-am și eu pe unul, da. Pe mine m-a prașchetat. Nu înțeleg. Uite, am 140 de frame-uri, dar îmi framează. Cred că iau armura. Îți trebuie armura? Nu, ia ce crezi tu că ai nevoie acolo. Mamă, ce prost mi se mișcă jocul, incredibil așa ce. Deci mi se mișcă de zici că e în alt tab, coaie. Ești nebun? Poate ai în bar în continuare jocul ăla și nu l-ai scos, poate. Nu are treabă. Armură sau mănușă? Mănușă. Mănușă. Am Twitch, vrei să ți-l parchez? Nu, că ne ducem pe zipi. Ok. Nu, frate, uite ce rău îmi face. Știu, nu înțeleg. Ce se întâmplă? E Draven X la ăștia. Eu ce-ți fac acolo, Mișule? Păi eu... Nu știu, dacă Caisa 2... Joc la lagune. Am avut o Caisa în shop până acum.
Ia o bătaie într-un stil barbar. Nu, frate, jocul are probleme. Placa mea video 30%, n-are nicio treabă să-mi frameze. Lacrimă sau cloacă? Lacrimă. Și-a revenit acum, uite-l, 225 de FPS-uri. Și-a revenit, gata. Nu știu, nu-l înțeleg. Bă, eu am vreo 50 gold. Bun. 50, 41, 50 acum după pietre. Level 5, 20 gol. Se grăbește băiatul ăsta. Dar are un zipi. Bate zipii pe toți acolo? Nu. Bă, cu câte am lăsat pe ăștia. Vai de cap. Ce aiere. Mai încolo mă încordez la ei. Deocamdată o iau pe coajă. I-am lăsat pe 2 dintre ei cu 1 HP și unul mai... Iar a început să frameze. 60 de FPS-uri, uite. Nu am zis canonier. Acum 200. Eu nu înțeleg ce se întâmplă. Mănușile din pizdă. Mai dăm vreo două. Coaie, dă-le pula mea de mănuși, frate. Ce? Păi nu mai ajungi la Caisa? Păi dacă a venit aia Caisa singură. Ce ai, vreuna? Am una. Nu mai, lasă. Dă-o balamă că e târziu până la ea. Ia vezi, trebuie ceva de pe la mine, am vreo 3 mănuși mâncați. Și eu tot mănânci, mănânci. Vine iar astea, ne ia frigul, ne ia... Păi vezi că îi faci full critică lui ăla, lui Jace. Da, am critică de Jace, ia vezi, poate ți apare vreun... E frate, 60 de frame-uri. Ia. Bă, ești nebun? Haide. M-am bătut, dar... altceva, cu ce vin? E bine. Aveți să uite un pic la ăla. Șobolonski. El se joacă 4 gilde, 2 mirași. Face gilde cu mirași ăsta. Am Windfall și Radiant Relic. Fai de pula mea, ce iau? Amândouă sunt bune. Am luat Radiant-ul, dar... Radiant-ul e așa. Mi-a luat rabadungul.
Eu ce crezi că mi-am luat aia de attack speed, cum îi spune? 10. Vex. Da. E bun ăla, eu cred că am ceva în cap, vreau să joc băia cu mistici nebunii. Și din spate să dea zerii, să ia pierdut. Mistici cu 3 lagune și aia e. Doamne, cum îmi framează jocul, mă stresează, frate. Uite cum faci. Pe cine ai pus critica? Aia, pe cai sunt în spate. Am Aha. Sărac, face pe nebuna pe acolo. Să fac suinul ăsta de 2 aici, mă? Băi, băi. Are rabadon cu critică de ape. În 4 Și așa, gilde. tu n-ai nimic de gildă, adică ai putea poate să te muși și pe... Poți să-l faci gildă pe ăsta. No. Ia să vedem cum se face, cum dă damage. Ia forma masă. Și am 6 ascensiune. Ia, ce faci? Mă. Are ăsta nu mai tanci pe aici. Mam. Să-l îmbrac full? Păi, da, uite Jace. Mamă, și cu infinit. E golden pick pentru mine. Eu te Graves pentru te mine. Te morți, mă, să-ți fut. L-a luat el, mă, Verix îl cheamă. A, ăsta de l-am bătut eu. Da, nu știu ce are jocul. Nu știu, nu înțeleg. Am 2 șomți, iau? Nu, n-ai treabă, n-ai treabă. Nu. Mamă, zipi. Bă, îmi vine suinul ăsta, frate. Am 5 suini, 4 suini. M-a bătut. Amândoi joacă la volei, bercoaie. Băi, băiatul, ieșea de pe... Amândoi joacă la volei, nu, că m-a nebunit cu daie joacă. Am Panteon. Am și unul. Nu, frate, nu-mi dă Jace, nu-mi dă nimic aici. Deci abia aștept să scap de Racan și de Swing, frate. Nu de Swing, de ăla, de Silas. Nu mai suport.
Mișule, am 2 duplicatoare, mâncați și pula. Am 6 suini, adică. Mam. Uite, mi-a venit Jace. Ce să fac aici? Mamă, mai aveam și eu un swing de ăla. Trebuia să-l iau. Păi i-am zis că am swing, de ce nu l-ai luat? Nu, a fost acum 3 ture, până să iei tu asta, până asta. Până aici. Acum 2 sau 3 ture. Ce fac? Încerc swing 3? Da, și îți dă, poate pe parcurs, poate îți dă chiar următoarea emblemă de ghildă. Și dai Olim, aia e. Ce văd și eu swing? Că văd că nu joacă nimeni la el. În schimb, la Zippy mai joacă, așa că poate faci ceva cu swing-ul ăla, nebun. Are ăsta Jace. Am și eu un Jace. Dar nu-mi place cum își face viața, frate. Cred că îi fac seraf. Da, da, da. Am dragon imperialist. Mamă, bun. Aia e, rămâi Păi și trebuie să scot ăla. cu Zippy și bagi Jace cu shapeshifter, cu ăla, cu Gnar. Nu știu, da, să dai Olin după ăla, poate și vezi că nu vine. Cum crezi tu? Cum crezi și tu acolo? Wow, ce dă Zippy. M-a descentrat ăsta. Am trecut de Gnar, am ăsta. Dar nu știu ce să fac cu... Am 20, aș avea 2 Zippy, să le iau sau să mă focusez pe Nu, ăla? am vândut Zippy. Mi-a venit un Greaves, vrei să-l dau? Da, da. Îl faci de 2? Momentan nu, am 2 Gnar, vrei să facem de 3 pe Gnar? Nu. Nu am treabă cu Gnar, nici l-am pe masă. Păi ce să fac cu sharpshifter? Unde? Da, Cum da, să da. fac? Nu, trebuie să joc pe lângă... are ăsta un swing, coai. De ce-i luam, mă, swing? Bine, are unul singur, pula mea. Are Greaves. Ăsta ne face counter la amândoi. Nu e meciul meu ăsta, e fail total. Singurul lucru, știi ce m-ar salva pe mine? Să dea random și Vana. Și să dau Olim pe ea. Să dau 2 duplicatoare pe ea, să bag în Raging. Se vede. Aș putea să fac bardui. Da, ăla e play. Să intre și Vana, să mut itemele de pe ăsta pe ăla, să dau duplicatoarele pe aia, să fac de 2. Bă, dar mă stresează frame-ul ăsta, frate, ești nebun la cap? Moară familia mea de-l mai suport.
Mi vine Gis acum. Oh, mai vin tot Terra. Da, am drag un imperialistul din pizdă. Ce fac, mâncați și plată? No, e incredibil, nu pot să mă joc jocul ăsta. Coai, mamă, ce slab e ăsta, full crită, n-are nicio treabă cu el. Ce slab e, Doamne ferește. Mamă, îl vând direct pe sui. Mă piși pe el. Nici nu a venit. În câte ori le-am băgat, n-a venit deloc. Mă piși pe el, ești nebun. Mamă, cât e de slab. Nu, că îl vând, gata, îl scot. Mi-a murit instant, ești nebun. Sui în doi. Ia aici, mă, morții tăi afară de bun. Am Jace-ul. Nu, mai. Mie vine de aici, frate. Da, bine că vine sui. Ce damage de Terra pe AP, mișule. Îți dai seama, dar oricum ea nu... Ea staghează cu iteme de tank. Ce cade mici. Da, o... A dat 6k? Mamă. Mamă, numai de-astea gold, frate? Oho. Bune. Ce level ești? 7. Dacă vine ceva, e altceva, dar să vin. Sărăcia. A venit sărăcia. A venit la tine? Ce-am putut de da. Da, problema e că o să joc fără imperialist. Mamă, și mi-a făcut ăsta. Mai veni, mă, că oricum mă bătea. De la mine vine. Da, i-a venit și asta. Oricum mă rupea, vezi că ăla cu Rengarul... N-a venit de la mine. Dacă aș apuca să dau level up, am avea o mică șansă. Vin. Vezi că am început să mă încurdez.
Dar cumva mă bătea asta. Uite ce i-a dat din tif. Da, dacă apuc strâng banc avem o șansă. Apuc. Nu mai trebuie foarte mult. Să mai bag un dragon frumos. Să-mi bag tempestul. Păi și nu mai ești la dragonul ăla, nu? La asta e, Aia, ce vrei? Dă-l morții lui, aia e la revedere. Da, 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 da. Și îmi dau 3 dragoni? A, 10% bonus damage. Mamă, nu pot să-l scot. Am sărac asta, ne mai... Mai bagă ceva în noi. Vezi că știi cum dă și vana? Ia fii atent. Dar să apuce să ridici. Gata, a aplicat, fii atent. Și ce crezi? Mă bate o lux din spate. E legit. Ce înseamnă să vrea Rito să câștige? Ce crezi? I-a venit sifenul staca pe hit. A dat să o omoare la altul în bătaie și a omorât altul targetul și a venit cu stacul. Știi ce zic? Eu te asu cu miraș. Gardian, e bun gardianul ăla. E bun că îi mai dau un pic de HP. Da, Cătălin. O bag cu ringarul la bolnav. Nu mai rezist. Mai are un campion. Ba, ce prost a dat aici Zeri. Sunt ăia cu bordurile sparte. Ăsta cu Dark Fleet, dar dacă apuc Tempest-ul, cred că îl bat pe ăsta. Bine, e periculos suinul ăsta. 29. Dar nu mi-ajunge să cumpăr lor. Și trebuie să vând săraca ca să cumpăr. Și ar fi 39 și ce să bag? Am o Terra în shop. La mea, iau, că și așa n-am ce să... Stai că o iau următoarea tură, că am 0 gold. Dau și 8 acum. Dacă am luat locul 2 ar fi perfect. Bine să ia cu bordurile sparte. Mă bat eu cu unul dintre ei acum. Mamă, ce masă are săracul ăsta aici, nebun. Ia ridică-te și Ivana. Aia zic. Soraca bagă un pic de heal la masă acolo. Acum a început și Ivana. Ai văzut că și Ivania și-a damage în aer acum? Da, da, da. Am mai nerfit. A, e... Ne-a spart bordura. Asta are... Au și de 3. Și eu nu au și. Ah, da, da, a venit. A venit pe aici să bată... Să facă... boala copiilor. Mă joc Nici cu nu-i dau damage, nu? Mă joc cu 40 de frame-uri, ok. Au ieșit ăia. Am dat loc. N-ai dat loc? Ai. Am dat loc, am dat loc. Bă, dar nu... Am dat loc și nu la... nu știu ce s-a întâmplat. Uite, mai am unul. Ți-l iau? Ți-l dau? Da.
N-a vrut să-mi dea Tempest. DP3, ia să vedem. Îi vine tovarăș. Aia a rămas Twitch. I-a venit ăsta cu asta de 3. Vezi că... m-a bătut. I-a dat un șal lui Șivana. Ai eu, era că... au ieșit. Da, am luat loc 4, nu ne ars rău, da. Nu știu, frate, venea repede. Da, i-a venit imediat ăla cu șaua. Știe, da. Vezi că îl topisem pe ăsta eu. Păi și eu îl băteam pe ălalt. Bă, ăla era singur care băteam și de la ăia. Ia stai mă, frate, să googlesc 2 secunde, că ei mă joc cu 40 de frame-uri, ești nebun la cap, e altceva. Da, Google, dă-i scout. TBS troubleshooting e? De pe țigan, știu eu un covșmec cavalerieri cu... Ăla e neauzit comp la țigane. Nu a auzit nimeni de el, e altceva. Nu vrem să încercăm build-uri astea care nu au auzit nimeni de ele. Că sunt prea OP. Și îi batem într-un stil de la nebun. Nu are rost. M-am și mutat eu pe... Dacă aveam level 8 la timp... Da. Dar am dat după Jace-ul ăla, pormă pula mea. Nu, dar nici n-au venit frate ăștia. Ți-am dat ăla și te-am încurcat acolo cu aia. Cu zipia aia. Ți-am dat-o la început. De acolo s-a plecat puțin prost că te-am încurcat. Nu, frate, că aveam iteme de Jace eu. Pe Zipi aveam Bloodthirster și Titan Resolve. Și la level 7 am dat 40 gold după un Jace, ca să nu stau cu itemele pe bar. Aveam Rabadon și crită de AP. Și n-a venit Jace. Deci și Jace-ul ăla, dacă venea atunci, nu mai apuca ăsta să facă, că avea 1 HP, ești nebun. Îl prindeam eu o rundă mult mai devreme și îl bubuiam. Și am stat cu itemele, pula mea. N-a intrat Jace. Și când a intrat Jace, deja aveam și vana, aveam alte filme. Filme... A fost unlucky rău. Cred că trebuia să mă duc eu gardinia, dar e nasol la gardin, că te joci singur tu. Pe mine nici nu mă bat. Da, până mi-a făcut masa a durat ceva și la mine. Dar nu pot să vin cu gardinii să te ajut. Dar de bătut nu iau bătaie, asta e clar. Da. Și că ar fi un bug de la sunete. Yeah. Fii atent la asta, TFT-ul ăla nou. E un, sunt niște campioni, vreo 8, care le zice threat. Tăhăreată ăla. N-au sinergie, frate.
Dar scrie că în paranteză n-au sinergie, dar sunt foarte OP, nu știu cum. Nu foarte OP, foarte puternici, nu știu ce le zice. Vreau să încerc unul ăla. A, e build diferent. Da, e ceva de genul, da. Au abilitățile lor alea de la... Spelurile sunt puternice, da. N-am încercat decât unul sau doi din ei. E Kog'Maw. Nu Kog'Maw, ălaltul, Cho'Gath. Cho'Gath, Zac. E bine că a scos dragonii, dar vezi că e mai complicat. E mai complicat acum decât cu dragonii. Cu dragonii știai o treabă. Bă, am pus dragonii, fac acolo niște treburi. Mamă, și cât e de frustrant? Ce ți-a dat acum? Nu, frate, asta cu FPS-urile astea. 4 set. Bă, să fac un set de la paliu? Poți să faci, da? Dacă aveți, că mai am unul și cred că îi dau loc dacă nu-mi dă campion aici. A, mi-a dat. Mi-a dat Zachin. Oh, și Voli. Bun, ce mi-a dat aici? Ah. Am 4 dragon de ăștia. Ai nevoie de zac, îl vând, că am karma în shop. Nu, eu. Mi-a dat o leona. Sau un iuni. E ok. Avea o leona în shop. Eu aș vrea să mă duc miraj ăștia. Păi, bat, ar trebui să bat să iau leona asta. Că am 0 gold. De fapt, trebuie să bat sigur că am Sun Fireboard, am masă ca lumea acum. E cam greu aici să mă bată. A, și cu level 3 îl bat, îl stric. Am luat leon. Nu vrea, frate, să-mi dea rău. Te morți, mătii de joc. Te morți, mătii de joc. Te morți, mătii de joc. Am spart 12 gol după Leona. Vezi, de-aia când le cer eu pe alea de 1. Că știu că așa pățesc. Vreau să iau pe aia de 1 de la tine. Dacă te uiți prin lobby, nu cred că are nimeni leona aia. Și oricum, și dacă ar avea, dar o naibii că... Una, frate, nu trebuie. Păi, de-aia zic. Nu moare scorpionul din saft.
Mă gândesc la Bloodthirster și al treilea orice, cât că Giant Slayer. Îmi dă 3 Kong în shop. Dă-mă Leona aia. Dă-un coace că pierd gol degeaba pentru Leon. Mă piși pe ea, ești nebun. Era bine dacă se dădea de la început. Aia, că aveam 20 gol de acum. Dar zici, băi, de 1 level 3 pula mea, știi? Da, da, da. Dai să-ți dai drumul la buf. Că dacă sunt 2 mirași, după ce că de-abia dau drop, măcar să le dai drumul repede. Mi-a supriseră ăștia șobolanul cu aia. Nu, nici n-a dat damage la ăla. Nu-mi zic canonier. Mă Am gândesc... văzut unul. Oh, mamă. Cum cu aia este al patrulea? Adevărat, cum? A, ăsta bomuistic de la... de aia. Păi care? Că pe mine mă băteau toți, ok. Păi da, din cauza mea. Vreau să fac un 1 de la bolnav. Bine, nu meciul ăsta, nu știu, alt meci. Ia dă-mă să-i joani asta. Asta ce drept. E cu aia, mă joc în 60 de FPS. Tu știi cum îmi framează mie jocul? Deci mi se mișcă în poze, în, nu știu. Arc sau Giant Belt? Arc sau Giant Belt? Dă arc. Da, dă-mă că dau eu. Mi-a venit zipi 2. Am 4 Dragon Mancer în shop, frate. 2 cai sau un set și un cure. Te unzi pe ei tu? Niciodată. Mi-am dat drumul la 4 gardieni cu 2 mirași. Dar eu vreau să mă duc full miraj jocul ăsta. Vreau să fac un 1 de la bolnav pe AP. Dar nu știu cum să-l fac. Cred că îi fac hoj, seraf și critică de AP. Da, n-ar fi rău. M-am pus cu zidul chinezii spre. M-am apucat de ei, Mișule, oprește-mă că m-am încordat. Bine, am dat și level 5. Am dat level 5 că poate răsare vreo de aici, de-aia din boscheți. Lacrimă sau vest? Vestă, da. Sinione? Nu prea merită. Nu. Nu, lasă-l că îmi vine mie un mie. Bine, la cum îmi decurge mie jocul... Nu știu ce să zic. Uite pe ăsta cu 2 Bloodthirsteri mâncați și frate. Mamă, s-a adus un stric meu. Te bate ăsta. Dă linie, nu? Ratata aia. Nu. Da, pui mei, nu știu dacă îi bate No. pe aia. Băiatul meu joacă în 2 raging cu 2 Bloodthirster pe raging. Am Swain? Nu. Nu, da aici.
Da, oricum, până la dragon, mai. Îmi dă numai iteme de atunci. Mi-a dat și aia. Mamă, nu. Uite un pic la mine pe masă. Să fac ceva, dar ei sunt slabi, frate, ăștia. Da. Cam slabi. Sunt cam slabi, da. N-are rost să... Mai bine îi fac gol pe toți, nu? Mhm. Mamă, eu tot dau hyper și eu după setul ăsta, dar a murit în cadă. Ca să-și facă treaba acum cât se poate, că după aia e pa, la revedere. Păi cam începe să fie pa, dacă nu faci de 3. Da, bine, dacă îi pun Giant Slayer-ul, încă își revine, da. Trebuie să fie de 3, asta e important. Dacă nu e... Hai, așa. Mamă, cât de mici ți-a dat setul ăla meciul ăsta? Sunt curios. Ți-a dat 8K? 5K 100 și cu 4K 400 volei. Am cartea, să iau cartea? Oi. Am Jace. Îmi dă cavalerier. Și ghildă. Tu-ți morții, măti. Tu-ți morții, măti. Dar nu mă joc eu, mă, ăștia lui țigan. Tu ce zici? Cavaler cu ghilde. Cu ce? Cu miraj, am vrut să zic. Și joc pe unul. Gata, nu mai dau după el. Mă cac pe el. Am spart 40 gol doar ca să-l văd. Și dacă pierd acum cu 1 gol... Și te bate asta. Are Sena 1 acolo, care are itemele, nu știu, să vedem. Dar toată lumea dă în setul ăla. Bine, l-am făcut mare. Bine, ai și ursul ăla care... Da. Să mai mișcă masa ta? Mamă, bine era canul ăla, frate. Da. E cringe rău la can. Eu de asta bolnav aici. Vin. Îmi bate pe toți, a? Hai că bate. Băgați Momentan. 2 pumni. Bă, mă enervează, mă, dacă t-am băgat, parcă nu vine să nu mai dau după el până îl găsesc. Cu cine să întreabă? Panteon, da. Mamă, ce item ca lumea. Vine să... Da, nu am bani, că n-are rost să mă complic aici. Nu. Ce item? AP-ul pe Shimmer. Ăla, lol. Da. Mamă, ce m-a deșentrat ăsta. Te-ai bătut cu el, cu sena aia. Bine, am scos în ei, dar mă bate. Nu, a venit alt patraul ăla ăsta. Și cred că am luat și eu. Bă, ce nașpa e când... Îți iei bătaie după, fără bancă, fără nimic. Gata. Da, îți rupe jocul în două. Te dă înapoi de te piși pe tine. Nu-i tu urs. Ia nu-mi lua tu arcul ăsta.
Marinecticheau. Da, mă, blue buffalo guys. Nașpa. Am un set. Fia ține că m-a omorât. M-a omorât. Ai văzut cum deci e? ăsta nu știu. Da. Așa pățesc eu, frate, în fiecare mici. Pentru un campion, Deja e târziu, oricum. mă nenorocești. Să-l văd că-l fac și gata. Mamă, nu mai suport luxul ăsta. Abia aștept să scăpăm de. Ți-au omorât ursul, fii atent. Bum. O, are Tail of the Hand? Nu îl bate. E bine că n-a făcut kill. Da. Ține bravo meu acolo șef, ești nebun. Ce vrei să faci următorul acolo? Am lisin și voli. Voliu, tank. Cred că 4 Dragon Message.